Parazito, arată, le vecinilor cât ai plătit tu vreodată. Vocea Paraschivei Stoian a lovit curtea blocului înainte ca marginea cardului meu bancar să izbească masa pliantă. Plasticul a scos un pocnet sec, mai puternic decât ar fi trebuit, iar oamenii de la balcoane s-au aplecat peste balustrade ca la începutul unei furtuni. Ciprian stătea în dreapta mamei lui, cu umerii strânși în geaca cenușie și nu se uita la mine. Doru Stoian își ținea paharul de cafea între palme și zâmbea deja, sigur că venise la încă o judecată în care verdictul fusese hotărât fără mine. Eu am pus pe masa de plastic un teanc prins cu o clemă neagră. Vântul din curtea blocului a ridicat colțurile foilor, una câte una, ca și cum hârtia ar fi încercat să respire. Pe prima pagină se vedeau data, numele Taniei și suma de 1200 de lei. Pe a doua, aceleași 3 lucruri, cu o lună mai devreme. Pe a treia, din nou. Nu am desfăcut tot teancul, nu încă. Paraschiva a ridicat cardul între 2 degete. Uitați-vă bine, a spus ea. Cu ăsta a făcut scandal la spital. Cu ăsta ne-a lăsat fără bani. Și acum vrea să ne dea afară din casă ca și cum ar fi cumpărat-o ea, Tertulema. Vasile Marin, proprietarul apartamentului, stătea lângă banca de metal, cu un inel de chei atârnându-i din palmă. Nu aproba și nu contrazicea nimic. Venise fiindcă Paraschiva scrisese în grupul blocului că urma să se discute cine are dreptul să rămână în apartament. El îi răspunsese simplu că dreptul de a rămâne se stabilește prin contract, nu prin strigăte. Apoi apăruse la ora anunțată, cu aceeași expresie practică pe care o avea în fiecare zi de chirie. Doru a tușit teatral. Ilinca, nu te supăra, dar noaptea vorbești la telefon cu străinii, ziua dormi, iar mama lui Ciprian gătește și ține casa. Poate că un teanc de foi nu spală vasele. Câteva persoane au râs scurt, altele s-au prefăcut că privesc copacii dintre blocuri. Eu mi-am așezat palma peste primele 3 pagini, ca să nu le ia vântul, și am simțit frigul mesei prin hârtie. Atunci poarta metalică a scârțâit. Nicoleta Bălan a intrat în curte în uniforma ei bleu marin, cu o geantă mare pe umăr. Venise direct de la spitalul Sfântul Spiridon. S-a oprit la câțiva pași de masă și a privit cardul din mâna Paraschivei. Ciprian a văzut-o și și-a umezit buzele. Mama lui nu s-a întors. Am adus 32 de transferuri, am spus. Fiecare de câte 1200 de lei. Dar nu începem cu banii. Am scos cardul din mâna Paraschivei fără să smucesc. Ea a rămas cu degetele strânse în aer. Am pus cardul plat lângă teanc, exact așa cum fusese pus cu 6 săptămâni înainte lângă perfuzia mea. Începem cu spitalul. Cu 6 săptămâni înainte, lumina din salon era atât de albă încât îmi făcea pielea să pară din hârtie. Tubul perfuziei se încălzise pe dosul palmei mele, iar banda adezivă trăgea de fiecare fir de păr când îmi mișcam degetele. În aer plutea miros de alcool sanitar, plastic și cafea arsă de la automatul din hol. Din când în când, roțile unui cărucior treceau pe coridor și vibrația lor urca prin cadrul metalic al patului. Nu ajunsesem acolo pentru o boală misterioasă. După 2 ture de noapte legate printr-un schimb de program și câteva zile în care mâncasem pe fugă, mi se făcuse rău în autobuz. Încercasem să cobor la timp, dar genunchii îmi cedaseră lângă ușă. Cineva sunase la ambulanță. La spital, medicul îmi spusese că aveam nevoie de odihnă, lichide și investigații de rutină, nu de panică. Pentru mine, cuvântul odihnă suna mai straniu decât orice diagnostic. Ciprian venise după aproape 2 ore. Intrase în salon cu geaca încă închisă până la gât și cu telefonul în mână. Mama e pe drum, mi-a spus. S-a speriat când a auzit. Nu m-a întrebat dacă mă doare ceva. Nu m-a atins. A privit punga perfuziei, apoi ecranul telefonului, ca și cum aștepta ca unul dintre ele îi spună când putea pleca. Paraschiva a apărut după 10 minute, în paltonul ei maro, cu respirația grăbită și indignarea deja pregătită. A pus pe noptieră o pungă cu 2 covrigi tari și a deschis fără să întrebe fermoarul genții mele mici. "Unde e cardul?" a spus. Am crezut că voia să cumpere apă sau medicamente. Am ridicat ușor mâna fără branulă și am arătat spre buzunarul interior al genții.
De ce? Tania trebuie să plătească marfa la chioșc. Azi e ziua în care îi trimiți banii. N-o să piardă ea comanda, fiindcă ție ți s-a făcut rău de la oboseală. A scos portofelul, l-a deschis și a luat cardul. Mișcarea a fost calmă, sigură, aceeași cu care lua cheia cămării de pe cuier. Cardul a rămas o clipă în lumina fluorescentă, între patul meu și punga transparentă a perfuziei. Pune-l înapoi, am spus. Paraschiva s-a uitat la Ciprian, nu la mine. Auzi cum vorbește? Noi ne ocupăm de toate. Și ea îmi dă ordine din pat. Mamă, poate ar fi mai bine să... Ciprian nu și-a terminat propoziția. Paraschiva i-a întins cardul. Du-te până la bancomat și scoate cât trebuie. Familia are nevoie de bani mai mult decât are ea nevoie de mofturi. Medicamentele le plătește după ce primește salariul. Am simțit cum încheietura cu perfuzia se încordează. Aparatul de lângă pat nu a scos niciun sunet dramatic. Nu s-a oprit nimeni pe coridor. Numai fermoarul gecii lui Ciprian a urcat până sub bărbie. Ciprian, am spus, dacă ieși pe ușă cu cardul meu, să nu spui mai târziu că n-ai înțeles. El a ținut cardul între degete și a privit spre mama lui. Nu facem nimic rău. Îți trimitem banii pe care oricum îi trimiți. Mama știe codul pentru că i l-ai spus când ai fost bolnavă iarna trecută. Nu i-am dat voie să folosească acum. Nu te agita, a intervenit Paraschiva. O să-ți urce iar tensiunea și după aceea tot noi suntem vinovați. Nicoleta Bălan tocmai intrase să verifice perfuzia. S-a oprit cu mâna pe regulatorul tubului. Avea ochii obosiți, dar atenți. Cardul îi aparține pacientei, a spus ea. Dacă doamna spune să fie pus înapoi, îl puneți înapoi. Paraschiva și-a tras bărbia în sus. Suntem familia ei. Atunci ascultați-o. Ciprian a băgat cardul în buzunarul interior al ghecii. Pentru o secundă am crezut că o să-l scoată. În schimb, și-a luat fularul de pe spătarul scaunului. Mă întorc repede, mi-a spus. Nu transforma și asta într-un proces. Ușa salonului s-a închis după el. Paraschiva a plecat imediat, lăsând covrigii pe noptieră. Unul s-a rostogolit și a căzut lângă piciorul patului. Am rămas cu mâna imobilizată, privind locul gol unde fusese geanta. Nu mă durea cel mai tare că luaseră plasticul. Mă durea faptul că Ciprian nu avusese nevoie nici măcar de o amenințare. Îi fusese suficient tonul mamei lui. Nicoleta a reglat picurarea și a ridicat covrigul de pe podea. Aveți telefonul la dumneavoastră? În geantă. Dar geanta a rămas aici. Am deschis fermoarul cu o singură mână. Telefonul era sub o eșarfă veche de lână, gri cu dungi albastre, pe care mama mi-o pusese în bagaj cu ani în urmă. Bateria avea 8%. Ecranul arăta 3 apeluri pierdute de la Lidia, șefa mea de tură, și o notificare automată din aplicația bancară. Nicoleta a adus un încărcător de la biroul asistentelor și a tras un scaun lângă priză. Blocați cardul, a spus. Nu vă întreb ce e între dumneavoastră, dar cardul se poate bloca acum. Degetele îmi tremurau mai mult de la furie decât de la slăbiciune. Am deschis aplicația, a cerut amprenta, apoi un cod. Am apăsat pe card, pe opțiunea de blocare temporară și pe confirmare. Pe ecran a apărut o imagine cenușie a cardului, cu un lacăt mic. Atât. Ani de explicații, mese tăcute și promisiuni de familie se opriseră, pentru moment, cu o singură atingere. La mai puțin de un minut, telefonul a sunat. Ciprian, ce ai făcut? A întrebat fără salut. Nu merge. L-am blocat. Suntem deja la bancomat. Știu. În spatele lui am auzit vocea Paraschivei, ascuțită chiar și prin difuzor. Spune-i că Tania pierde marfa. Spune-i că ne face de râs. Ilinca, deblochează. 5 minute. Doar scoatem suma și ți-l aduc. M-am uitat la tubul transparent care cobora spre mâna mea. O bulă mică aluneca încet prin cameră, apoi dispărea în ritmul picăturilor. Întoarce-te la spital și pune cardul în geantă. Nu pot acum. Mama e agitată. Eu sunt într-un pat de spital. A urmat o pauză. Nu suficient de lungă ca să înțeleagă. Doar suficientă ca să aleagă. Vorbim când te calmezi, a spus și a închis. Nicoleta nu a comentat.
A schimbat paharul de apă, mi-a verificat tensiunea și a notat ceva pe foaie. Respectul ei tăcut a fost mai greu de suportat decât jignirile Paraschivei. În fața unei străine, adevărul era simplu. O pacientă spusese nu, iar familia ei plecase cu cardul. A urmat o altă vibrație. De data aceasta era mama mea, Carmen Istrate, din Pașcani. I-am răspuns după al treilea apel. Ilinca? Unde ești? Lidia m-a sunat pentru că nu te-ai prezentat la tură și nu reușea să dea de Ciprian. Am închis ochii. Eșarfa ei de lână îmi atingea cotul. Sunt la Sfântul Spiridon. Mi s-a făcut rău în autobuz. Sunt stabilă. Ești singură? Întrebarea ei nu a fost ce ai făcut, nici ce o să spună lumea, nici de ce nu te-ai odihnit. Doar dacă eram singură. Da, vin. Nu acum. E târziu și nu vreau să schimb 2 trenuri pentru câteva ore. O să mi dea drumul mâine, probabil. Ciprian, unde e? Am privit ușa închisă, cu mama lui. Carmen a tăcut. În fundal se auzea un televizor dat încet și un sertar tras. Mi-am imaginat-o căutând portofelul, cheile, o batistă. Ești în siguranță? A întrebat. Cardul e blocat. Nu despre card te-am întrebat. Mi s-a strâns gâtul. Am apăsat eșarfa pe piept cu mâna liberă. Sunt într-un salon. Nicoleta e aici. Da, sunt în siguranță. Bine, atunci dormi cât poți. Mâine vorbim. Și Ilinca. Nu trebuie să explici nimănui de ce un lucru care e al tău rămâne al tău. După ce am închis, am rămas cu telefonul pe pătură. Bateria se încărca încet. Notificările se adunau. 2 mesaje de la Ciprian, 4 de la Paraschiva, 1 de la Tania. Tania scrisese: luna asta întârzi? Mama zice că e doar o problemă cu aplicația. Sub mesaj, aplicația bancară îmi arăta o operațiune programată pentru ziua următoare, 1200 de lei către Tania Stoian. O setasem cu mult timp în urmă, când ni se spusese că ajutorul va dura 3 luni. Trecuseră 32. Nu am anulat atunci transferul. Eram încă amețită, încă legată de perfuzie, încă obișnuită să cred că fiecare limită trebuia pregătită cu o explicație perfectă, dar am deschis istoricul contului și am derulat înapoi. 1 lună, 2, 6, 1 an. Fiecare plată apărea în aceeași zi sau la o zi după salariul meu. 1200 de lei. Tania Stoian. 1200 de lei. Tania Stoian. Am făcut primul lucru pe care Paraschiva nu se gândise că îl voi face. Nu am răspuns în grupul familiei. Am făcut capturi pentru mine, am salvat extrasul în telefon și am schimbat parola aplicației. Apoi am pus eșarfa mamei peste mâna cu branula și am ascultat picăturile până când salonul s-a liniștit. Ciprian nu s-a întors în noaptea aceea. Dimineața, când lumina albă a început să se amestece cu un albastru pal dincolo de geam, Nicoleta mi-a adus o cafea de la automat. Era amară și prea fierbinte, dar mirosul ei a tăiat pentru o clipă mirosul de antiseptic. Soțul dumneavoastră a lăsat cardul la pază, a spus ea. Nu a urcat. Cardul era într-un plic alb, fără bilet. L-am ținut între 2 degete. Nu mai putea fi folosit. Plasticul era același, dar puterea pe care o avusese asupra mea se schimbase deja. Pe ecranul telefonului, transferul de 1200 de lei aștepta încă ziua următoare. Am privit butonul de anulare și nu l-am apăsat. Nu pentru că voiam să trimit banii, ci pentru că, în acel moment, am înțeles că nu era vorba despre o singură plată. Trebuia să văd tot ce plătisem pentru dreptul de a fi numită familie. Înainte de vizita medicului, o infirmieră a adus micul dejun pe o tavă de plastic, ceai, 2 felii de pâine și o bucată de brânză ambalată. Am încercat să desfac folia cu o singură mână. Degetele nu mă ascultau, iar banda de pe branulă trăgea de piele. Nicoleta a trecut pe lângă pat, a văzut și a rupt colțul ambalajului fără să transforme gestul într-o lecție despre neputință. A sunat cineva pentru dumneavoastră la secție, mi-a spus. O doamnă a întrebat dacă puteți semna o hârtie de la distanță. Paraschiva? Nu a spus numele. I-am răspuns că pacientele nu semnează documente de familie prin telefonul secției.
Am lăsat pâinea jos. Chiar și după ce cardul fusese blocat, mintea Paraschivei căuta altă intrare. Nu avea nevoie neapărat de bani în acea clipă. Avea nevoie să demonstreze că refuzul meu nu putea opri mecanismul. La prânz, Ciprian a sunat din nou. De data aceasta vorbea încet, probabil din depozit. Cardul e la pază, a spus. Mama s-a supărat, dar îi trece. Tu când vii? După tură, poate. Ai spus asta și azi noapte. Nu pot lipsi. Știi cum e la inventar. Știu cum e să fii lăsată singură într-un salon. A oftat. De ce trebuie să spui totul așa? Am rezolvat. Cardul e înapoi. Nu ai rezolvat faptul că ai plecat cu el. Mama a crezut că faci o criză din cauza oboselii. Eu am încercat să împac pe toată lumea. Pe mine cu cine m-ai împăcat. În fundal s-a auzit un anunț din depozit. Ciprian a spus că trebuie să închidă. A închis înainte să, îi răspund. M-am uitat la tava de plastic și am înțeles că, pentru el, întoarcerea cardului era suficientă fiindcă obiectul putea fi pus la loc. Alegerea lui nu se vedea pe nicio noptieră, așa că spera să fie uitată. Mai târziu, un medic tânăr mi-a explicat că analizele nu arătau ceva grav, dar că organismul meu reacționase la oboseală, alimentație neregulată și stres prelungit. Nu a folosit cuvinte spectaculoase și nu mi-a dat o sentință. Mi-a spus să revin treptat la program, să nu sar mesele și să am pe cineva care să mă însoțească la externare. Soțul dumneavoastră poate veni mâine? A întrebat. Am privit plicul cu cardul. O să vină mama mea. Când am rămas iar singură, am deschis conversația familiei. Paraschiva scrisese că medicii nu găsiseră nimic, deși nu vorbise cu niciunul. Doru răspunsese cu o glumă despre oamenii care ajung la urgențe ca să scape de responsabilități. Tania întrebase dacă plata se putea face din alt cont. Ciprian văzuse mesajele și nu intervenise. Am făcut capturi, apoi am închis grupul. Nu pentru a le folosi ca dovadă principală. Erau o hartă a felului în care fiecare persoană își alesese rolul cât timp eu nu puteam coborî din pat. Seara, Nicoleta mi-a adus o pătură mai groasă. Pe coridor, automatul de cafea scotea un bâzâit, iar cineva împingea un stativ de perfuzie cu o roată care se bloca la fiecare îmbinare a pardoselii. Mama dumneavoastră vine mâine?" a întrebat. Da, bine. De ce ați intervenit când au luat cardul?" Nicoleta a aranjat marginea păturii. Pentru că ați spus nu. Nu trebuia să știu istoria familiei ca să aud cuvântul. Propoziția ei a rămas cu mine. Ani întregi crezusem că un nu valorează doar dacă îl însoțesc cu motive, documente și promisiunea că nimeni nu va suferi. În salon, o femeie care nu mă cunoștea îl tratase ca pe o propoziție completă. În noaptea a doua am dormit mai mult. Când m-am trezit, perfuzia fusese scoasă, iar pe dosul palmei rămăsese un pătrat roșiatic de la bandă. Am atins locul cu degetul mare și am deschis din nou lista transferurilor. Nu am mai privit-o ca pe o serie de favoruri. Am privit-o ca pe o măsură a timpului în care consimțământul meu fusese presupus. Mi-au dat drumul din spital după 2 zile, cu recomandarea să nu revin imediat la turele de noapte și cu o cutie de medicamente care încăpea într-o pungă cât un caiet. Carmen venise de la Pașcani cu primul tren de dimineață și mă aștepta pe hol în eșarfa ei veche de lână, deși afară nu era atât de frig. Nu mi-a cerut îi povestesc tot. A luat punga cu medicamente și a mers lângă mine până la ieșire, potrivindu și pașii după ai mei. Ciprian nu venise. Îmi scrisese că mama lui avusese o cădere de tensiune din cauza scandalului și că trebuia să rămână cu ea. Când am ajuns la apartamentul din Alexandru cel Bun, Paraschiva stătea la masa din bucătărie și curăța morcovi. Cardul meu nu mai era pe cuier, nici lângă chei. Îl pusesem în buzunarul interior al hainei, într-un portofel cu fermoar nou, cumpărat de Carmen de la chioșcul din gară. Uite cine s-a întors, a spus Paraschiva, fără să se ridice. Sper că acum ești mulțumită. Tania a trebuit să împrumute bani pentru marfă. Carmen a așezat punga de farmacie pe masă. Ilinca a fost internată. Știu, am fost acolo. Dar o familie nu se oprește fiindcă unei persoane îi se face rău. Am scos medicamentele pe rând, o folie cu comprimate,
un flacon mic, un plic cu săruri. Paraschiva a luat bonul de farmacie înainte să împăturesc. Cât ai dat pe astea? Sunt pentru mine. Nu te-am întrebat pentru cine sunt. Te-am întrebat cât au costat. I-am luat bonul din mână. Hârtia era încă rigidă, iar cerneala violetă se vedea clar. Paraschiva a oftat, apoi a împins farfuria cu cojile de morcov spre marginea mesei. Pastilele costă mai mult decât aduci tu în casă când lipsești de la muncă. Și tot noi o să acoperim chiria dacă te mai odihnești mult. Ciprian era în ușă. Își scotea bocancii de serviciu și își lovea tălpile una de alta, lăsând praf cenușiu pe gresie. A auzit fiecare cuvânt. M-am uitat la el și am așteptat. Mama vrea doar să știe cum stăm cu banii, a spus. Nu e momentul să ne certăm. Ea nu a întrebat cum stăm. A spus că medicamentele mele sunt o risipă. N-a spus chiar așa. Paraschiva a ridicat bonul de pe masă, deși tocmai îl luasem din mâna ei. Îl prinsese de colț când m-am întors spre Ciprian. Am spus că trebuie să existe priorități. Tania lucrează cu publicul. Dacă nu și plătește marfa, pierde locul. Tu ai un contract și poți recupera turele. Carmen s-a ridicat. Nu și-a ridicat vocea. Fata mea nu e un fond de urgență pentru sora soțului ei. Ciprian a încremenit lângă cuier. Doamnă Carmen, nu e cazul să veniți aici și să judecați. Noi ne ajutăm între noi. Atunci ajut-o pe Ilinca să se așeze, a spus mama. A fost singura propoziție care a oprit bucătăria. M-am sprijinit de spătarul unui scaun. Paraschiva a pus bonul jos, nemulțumită că trupul meu, prin simpla lui slăbiciune, contrazicea teoria ei despre lene. Carmen mi-a făcut patul, a încălzit apă și a plecat în aceeași seară numai după ce i-am promis că o voi suna dimineața. În primele zile am dormit în reprize scurte. Prin pereții subțiri auzeam radiatorul, robinetul din baie și vocea Paraschivei în grupul familiei. Vorbea tare, ca și cum telefonul ar fi fost o ușă deschisă spre toată scara. Nu e grav. Doar că acum trebuie să mergem pe vârfuri. Dacă îi spui ceva despre bani, zice că o stresezi. Ciprian îi răspundea cu da, mamă și las-o câteva zile. Niciodată nu spunea că îmi luaseră cardul. În povestea lor, cardul se blocase singur. Tania fusese nedreptățită, iar eu foloseam spitalul ca să evit o obligație. Lidia Neagu m-a sunat în a 4-a zi. Vocea ei era aceeași ca în call center, clară, fără ocoluri. Medicul ți-a dat concediu. Îl folosești. Nu-mi promiți că vii mai repede. Pot să preiau măcar 2 ore de acasă. Nu. Ai lucrat 2 nopți la rând, fiindcă ai schimbat cu Mihaela. Ai acoperit destul. Când revii, începem cu ture mai scurte. O să spună că m-am oprit. Cine? Nimeni de la muncă. Lidia a lăsat o pauză. Ilinca. Aici te evaluăm după apeluri și prezență, nu după cine strigă mai tare în bucătăria ta. Trimite-mi hârtia de la medic și dormi. Când m-am întors la serviciu, după aproape 2 săptămâni, clădirea call center-ului mi s-a părut mai liniștită decât apartamentul. La ora 10 seara, ecranele luminau fețele colegilor în albastru. Căștile scoteau semnale scurte, iar aerul condiționat mirosea a plastic încălzit și cafea. Mi-am pus blisterul cu medicamente lângă sticla de apă. Lidia a văzut și a mutat o cutie de documente ca să mi facă loc. 4 ore în noaptea asta, a spus. Dacă amețești, îmi spui înainte să cazi. Promit. Nu-mi promite. Spune-mi. A fost o diferență mică, dar am simțit-o. La serviciu, cuvintele aveau consecințe precise. Acasă, fiecare propoziție putea fi răsucită până când eu deveneam vinovată că o auzisem. După tură, am cumpărat un covrig cald de lângă stație. Autobuzul spre Alexandru cel Bun era aproape gol. Geamurile se abureau, iar frâna scotea un oftat lung la fiecare oprire. Mi-am ținut punga cu medicamente pe genunchi și am privit Iașul trezindu-se încet. Pentru prima dată după spital, aveam 4 ore de muncă în spate și niciun ban trimis Taniei. Când am intrat în bucătărie, Paraschiva pusese ciorbă de perișoare în 3 boluri. Al 4-lea era gol, lângă chiuvetă. Ai venit la timp, a spus. Tania trece imediat să ia mâncare. Pe masă erau 2 caserole mari cu capace roșii.
Paraschiva a umplut una cu ciorbă, cealaltă cu ardei umpluți. A luat din oală cele mai mari perișoare și le-a pus deoparte. Ale cui sunt? Am întrebat. Ale copiilor mei. Ciprian și Tania au peste 30 de ani. Tot copiii mei rămân. Tu ai mâncat la muncă. Am mâncat un covrig. Paraschiva a pus polonicul jos și s-a uitat la mine ca la un obiect care refuzase să stea în sertarul potrivit. O noră bună nu numără ce primește fiecare. O noră bună nu e persoana care plătește cumpărăturile și primește bolul gol. Ciprian a intrat în încăpere tocmai atunci. I-am arătat aplicația de cumpărături. Plătisem majoritatea alimentelor din săptămâna aceea înainte să ajung la spital. El a privit ecranul, apoi oala. Mănâncă din ce a rămas, a spus. Nu merită să facem o problemă din porții. Nu eu am făcut o ierarhie din porții. Ilinca, abia te-ai întors. Mama a gătit. Mulțumește și stai jos. Paraschiva a luat bolul meu cu marginea ciobită, cel care rămânea de obicei la capătul mesei, și a turnat în el mai multă zeamă decât carne. A împins bolul spre scaunul de lângă ușă, unde curentul rece intra pe sub prag. Asta e pentru tine. Să nu spui că te ținem nemâncată. Telefonul de pe masă a vibrat. Mesaj de la Tania. Ajung în 10 minute. Punem și pâine. Am luat bolul și l-am dus în cameră. Nu ca un gest de supunere, ci pentru că nu mai voiam să mănânc sub ochii lor. Am notat în telefon data, suma cumpărăturilor și propoziția despre copiii mei. Nu știam încă la ce îmi va folosi. Dar începusem să înțeleg că memoria mea fusese prea mult timp tratată ca o părere. Tania a venit cu un parfum dulce care a acoperit pentru câteva clipe mirosul de ciorbă. Purta o geacă scurtă și ținea cheile mașinii în mână. A deschis caserolele ca să verifice conținutul. Doar atât ardei? A întrebat. Ilinca a fost la spital, a spus Paraschiva, de parcă eu aș fi gătit mai puțin din pat. N-am avut bugetul obișnuit. Tania s-a întors spre mine. Ai de gând să trimiți banii sau nu? Am un termen. Ai primit 32 de luni. Ea a clipit. Nu le-am numărat. Eu da. Ciprian a lăsat lingura în bol. Nu începe iar. Tania a închis capacul caserolei cu un clic ascuțit. Salariul tău nu e cine știe ce, Ilinca. Dacă ajută la ceva, măcar ajută familia. Tu n-ai copii, n-ai rate mari, lucrezi noaptea și dormi ziua. Pe ce se duc banii? Am privit cele două caserole. Uleiul din sos făcuse un cerc roșiatic pe margine. Pe chirie, pe mâncare, pe medicamente. Pe tot ce numiți casa noastră atunci când trebuie plătit și familia lui Ciprian atunci când trebuie împărțit. Paraschiva a trântit prosopul umed pe blat. Auzi la ea. După câteva zile în spital, vorbește de parcă ar fi ținut singură blocul în picioare. N-am spus asta, dar gândești. Și tocmai de aceea nu poți fi liniștită. O femeie liniștită își vede de treabă. Tania a luat caserolele și a plecat fără să spună mulțumesc. Clicul capacelor s-a auzit pe hol până la ușa de la intrare. Ciprian a rămas la masă și a amestecat ciorba fără să mănânce. Trebuia să fii mai blândă, a spus. Cu cine? Cu Tania. E stresată. Eu eram cu perfuzia în mână când m-a întrebat de bani. Nu știa cât de serios era. Nici tu n-ai vrut să știi. A ridicat privirea pentru o clipă, apoi a coborât-o. Nu a negat. A doua umilință a venit în ziua de salariu. Eram în bucătărie, cu bolul de ciorbă în față, când telefonul a vibrat de 3 ori. Tania. Paraschiva a întins mâna peste masă și a tras telefonul lângă farfuria ei. Răspunde-i. Mănânc. Tocmai de aceea ai telefon. Ca să rezolvi lucrurile fără să te ridici. Ecranul arăta. Ai intrat la salariu? Trimitem cei 1200 înainte să se ia plata automată. Paraschiva a citit mesajul cu voce tare. Vezi? Fata are nevoie. Trimite-i acum. O familie adevărată nu numără banii. Aburul ciorbei îmi umezea ochelarii. Am luat telefonul, am deschis aplicația și am lăsat ecranul cu transferul programat la vedere. De ce 1200? Am întrebat. Pentru ce exact? Pentru chioșc, a spus Paraschiva.
Ce cost de la chioșc rămâne identic 32 de luni? Ciprian a oftat. Nu trebuie să... Îi cer facturi surorii mele. Nu cer facturi. Cer un sfârșit. Trimite-i și discutăm după. Așa ați spus în prima lună. Paraschiva a luat lingura și a lovit ușor marginea bolului meu. Tot ce ai e pentru că ai intrat în familia asta. Apartamentul, masa, soțul. Acum faci inventar? Apartamentul e închiriat. Masa e plătită în mare parte de mine. Iar soțul meu nu e un beneficiu pe care mi l-ai acordat tu. Ciprian s-a ridicat brusc. Ajunge. Mama știe mai bine cum funcționează familia. Tu transformi totul în contabilitate. Pentru că voi transformați contabilitatea în morală. Ecranul a tresărit din nou. Nu am apăsat trimite. Am închis aplicația și mi-am continuat ciorba. În încăpere se auzea doar lingura mea, atingând porțelanul la intervale regulate. Paraschiva nu suporta liniștea când nu o controla. A început să vorbească despre cât de scump era gazul, apoi despre factura la lumină, apoi despre faptul că Tania avea mâini bune și putea ajunge departe dacă era susținută. Nu i-am răspuns. Pentru prima dată, masa s-a terminat fără transfer. A treia umilință a fost pregătită ca o vizită de familie. Doru a venit într-o duminică, cu o sticlă de țuică și cu telefonul plin de glume din grupul familiei. Paraschiva m-a așezat la marginea mesei, pe scaunul care se clătina, și mi-a pus în față farfuria ciobită. Pentru ceilalți scosese farfuriile bune, cu o dungă aurie aproape ștearsă. Ai grijă să nu adormi în supă, a spus Doru. Voi, ăștia de noapte, nu mai știți când e masa și când e patul. Paraschiva a râs. Ea știe când e salariul. Numai când trebuie să ajute familia îi vine somnul. Doru a ridicat paharul. Eu spun de mult. Dacă lucrezi la telefon, nu înseamnă că muncești. Stai pe scaun și vorbești. Pe vremea noastră, munca se vedea în palme. Mi-am întors palma. Urmele de la branulă se îngălbeniseră, iar pielea era încă sensibilă. Și asta se vede? Doru și-a strâns buzele. Nu face teatru. Toți ajungem la spital la un moment dat. Ciprian a intrat cu pâinea tăiată. A prins ultimele cuvinte. Unchiule, las-o, a spus, dar tonul lui nu era o apărare, ci rugămintea adresată cuiva să nu strice atmosfera. Paraschiva a împăturit prosopul umed și l-a pus lângă farfuria mea. Ilinca s-a schimbat. Înainte era recunoscătoare. Acum își ascunde cardul și întreabă cine primește ce. Doru a scos telefonul. Să punem în grup o întrebare. Cine crede că o noră trebuie să ajute familia soțului? Facem sondaj. Nu pune nimic, am spus. De ce? Te temi de răspuns? Nu vreau ca viața mea să fie divertismentul vostru. Ciprian a pus coșul cu pâine pe masă. Mama știe mai bine, nu transforma totul în dramă. A fost o propoziție mică, o mai spusese în alte forme, de 10 de ori. Dar de data aceasta a venit după spital, după card, după mesajele Taniei, după farfuria ciobită. Am simțit cum toate variantele ei se așează una peste alta și formează un singur adevăr. Ciprian nu evita conflictul. El alegea mereu partea care nu-i cerea să se schimbe. Doru a postat oricum. În grup a apărut o fotografie cu masa și textul. Unii au energie să numere perișoarele, dar nu și ajute rudele. Se vedea doar mâna mea lângă farfuria ciobită. Nu am cerut să o șteargă. După ce toți s-au culcat, am făcut o captură de ecran. Am salvat și mesajul Taniei din ziua salariului. Apoi am intrat în aplicația bancară și am exportat prima pagină din istoricul transferurilor. 32 de luni începeau să capete formă. În săptămâna următoare am reluat turele complete. La 2 noaptea, semnalul din căști mi-a anunțat un apel nou. Un bărbat din Cluj avea o problemă cu o factură. Am ascultat, am verificat datele și i-am explicat fiecare sumă. La final, mi-a mulțumit pentru că nu îl grăbisem. Când am scos căștile, Lidia stătea lângă birou cu rota pentru săptămâna următoare. Te-am pus 2 nopți, apoi o zi liberă, a spus, fără schimburi suplimentare. Ciprian spune că turele de noapte sunt o scuză să evit micul dejun cu familia.
Lidia a ridicat o sprânceană. Tu intri aici înainte ca el să se culce și ieși după ce jumătate din oraș s-a trezit. Asta nu e evitare. E program. A prins rota cu un magnet pe panou. Hârtia a rămas dreaptă sub lumina rece. În dimineața aceea, când am ajuns acasă, Paraschiva ținea cheia cămării în buzunarul șorțului. O scosese de pe cuier și schimbase locul borcanelor, al făinii și al pungilor cu cafea. De acum eu gestionez proviziile, a spus. Când cineva începe să numere tot, înseamnă că nu mai are încredere în casă. Eu cumpăr proviziile. Tocmai de aceea trebuie controlate. Am privit cheia care îi umfla buzunarul. Nu am încercat să o iau. Am pus covrigul meu într-o pungă separată, am notat ce aveam nevoie pentru ziua următoare și am cumpărat un lacăt mic pentru sertarul din camera mea. Înainte să adorm, telefonul a vibrat. Tania, luna asta întârzi? Mama zice că doar faci pe bolnava. Am parcurs rândul încă o dată. Apoi am deschis istoricul contului și am început să număr de la capăt. Am numărat transferurile în pauza de la ora 3 dimineața. Call center-ul era aproape tăcut, cu excepția aerului condiționat și a semnalelor scurte care se aprindeau pe rând în căștile colegilor. Am deschis istoricul bancar pe telefon și am tras cu degetul înapoi, lună după lună. La început fuseseră 3 plăți, exact cum promisese Paraschiva. A 4-a apăruse cu explicația încă puțin. A 5-a, să nu stricăm ce am început. După un an, nimeni nu mai oferea explicații. Suma pleca în ziua de salariu, iar Tania trimitea câte o inimă roșie în grupul familiei. Pe ecran, operațiunea programată pentru luna următoare aștepta confirmarea automată. Am apăsat pe ea și am văzut 2 opțiuni, modifică sau anulează. Degetul mi-a rămas deasupra butonului, nu mă speria lipsa banilor din casa lor, mă speria reflexul meu de a cere voie să păstrez ceea ce câștigasem. Ai 5 minute, mi-a spus Lidia, trecând pe lângă birou. Folosește-le ca pauză, nu ca pedeapsă. Am stins ecranul. La sfârșitul turei, cerul deasupra Iașului era cenușiu și subțire. Am stat în stație cu căștile încă apăsându-mi urechile, deși le scosesem de aproape o oră. Autobuzul a venit târziu. Mi-am sprijinit fruntea de geamul rece și am repetat întrebarea pe care urma să-i o pun lui Ciprian. Nu, de ce nu mă aperi? Nu mă mai iubești, doar, știai? El era în bucătărie când am ajuns. Paraschiva dormea, iar ușa camerei ei era închisă. Ciprian își pregătea cafeaua și răsfoia telefonul. Pe masă se afla lista de cumpărături scrisă de mama lui. Ulei, carne, cafea, detergent, plus Tania 1200 încadrat cu pix roșu. Am pus telefonul meu lângă listă. Pe ecran era istoricul primelor 6 transferuri. Când s-a stabilit că plata nu se mai termină? Am întrebat. Ciprian a tras cana spre el. Bună dimineața și ție. Ai știut că nu era pentru 3 luni? Ilinca, sunt obosit. Și eu. Ai știut? A privit ușa camerei mamei lui. Reflexul acela, scurt și aproape copilăresc, mi-a răspuns înaintea gurii lui. Mama a zis că Tania are nevoie până se pune pe picioare. 32 de luni nu înseamnă până se pune pe picioare. Înseamnă sistem. Nu-i spune așa. Cum să? Îi spun. A amestecat cafeaua, deși nu pusese zahăr. Ajutor. Familie. Ce vrei tu? Vreau adevărul. Când ai aflat că nu există o dată de oprire? Lingurița a atins cana de 3 ori. A pus-o jos, după primele luni. Mama a zis că e mai simplu să rămână suma fixă. Tu aveai salariul stabil, Tania nu, și nu mi-ai spus. Dacă îți spuneam, începeai să calculezi fiecare leu, exact cum faci acum. Erau banii mei. Erau banii noștri. Atunci, de ce nu plecau din contul tău? A deschis gura, apoi a băut din cafea. Mirosul amar s-a amestecat cu cel al detergentului de vase. Eu plătesc alte lucruri. Care? Nu sunt la interogatoriu. Nu. Ești la masa la care m-ai lăsat să cred o minciună aproape 3 ani. Ciprian și-a împins scaunul înapoi. Picioarele au zgâriat gresia. Nu trebuia să întrebi cât timp.
Trebuia doar să ajuți. Cuvintele au rămas între noi, simple și definitive. Nu vorbea despre o urgență, vorbea despre rolul meu. Eu trebuia să ajut, fără termen, fără explicație, fără să observ că el și mama lui transformaseră generozitatea în taxă. Ai luat cardul meu din spital, am spus. Știai pentru ce. Eu doar am mers cu mama. Ai băgat cardul în buzunar, pentru câteva minute, și ai plecat. Nu puteam să o las pe mama singură, era agitată. Am simțit cum ceva se desprinde în mine fără zgomot. Multă vreme îmi imaginasem că, dacă aș găsi formularea potrivită, Ciprian ar vedea diferența dintre pace și lașitate. Dar el o vedea, doar că îi convenea ca prețul să fie plătit de mine. Am luat telefonul de pe masă. Transferul nu se mai face. Ciprian a râs scurt, fără umor. O să te răzgândești când se trezește mama. Nu, n-ai idee ce o să iasă. Am idee. Tocmai de aceea îl opresc. În dormitor, am deschis aplicația și am apăsat anulează plata programată. A apărut o fereastră de confirmare. Am citit-o de 2 ori, apoi am apăsat din nou. Operațiunea a dispărut. Nu s-a auzit nimic, niciun clopot, niciun avertisment. Doar frigiderul bâzâia în bucătărie și un vecin trăgea apa la etaj. Paraschiva s-a trezit după o oră. Ciprian îi povestise deja. A intrat în camera mea fără să bată și a aprins lumina. Ridică-te. Am dormit 3 ore. Tania are de plătit furnizorul. Atunci îl plătește. Cu ce? Cu banii ei. Paraschiva a tras perdeaua. Lumina de dimineață mi-a tăiat ochii. Nu-mi răspunzi așa în casa asta. E un apartament închiriat și plătesc cea mai mare parte din chirie, iar începi cu banii. După tot ce am făcut pentru tine la spital, m-am ridicat în capul oaselor. Ce ai făcut pentru mine? Am venit. M-am ocupat. L-am luat pe Ciprian să rezolve ce trebuia. Dacă nu eram eu, Tania pierdea marfa din cauza egoismului tău. Ai luat cardul de lângă perfuzie. Cardul familiei. Cardul meu. Ciprian apăruse în ușă. Purta tricoul de lucru și își lega șireturile. Paraschiva s-a întors spre el ca un avocat care își cheamă martorul. Spune-i ce înseamnă să fii om al casei. El s-a ridicat încet. Ilinca, deblochează transferul. Nu e momentul să o pedepsești pe Tania. Nu o pedepsesc. Nu o mai întrețin. E sora mea. Atunci ajut-o tu. Eu am rate și cheltuieli. Și eu ce am? A ezitat. Paraschiva i-a atins brațul. Nu te lăsa tras în vorbele ei. A devenit rece de când stă noaptea printre străini. Ciprian a inspirat adânc. Apoi a spus propoziția care a închis căsnicia înainte să existe vreun document de divorț. Dacă nu poți plăti când mama cere, nu ești familie. Nu am ridicat vocea. Am tras pătura de pe genunchi, m-am ridicat și mi-am pus halatul. Gresia era rece sub tălpi. Cheile de la bucătărie atârnau pe un cui, ceva mai sus decât înainte, iar Paraschiva le mutase intenționat ca să mi amintească cine controla ușile mici din casă. Atunci am înțeles, am spus. Ciprian s-a încruntat. Ce ai înțeles? Că pentru voi n-am fost familie. Am fost plata lunară. Paraschiva a râs cu dispreț. Te victimizezi. Tania a primit ajutor, nu salariu. Ajutorul se cere, se explică și se termină. Voi l-ați programat. Am trecut pe lângă ei și am încuiat ușa camerei mele. În spatele lemnului, Paraschiva a început să vorbească tare despre nerecunoștință. Ciprian i-a spus să se liniștească, dar nu pentru că greșea, ci pentru că vecinii puteau auzi. La prânz, grupul familiei era plin. Tania scrisese că îi fusese refuzată plata la furnizor. Doru trimisese un mesaj audio în care spunea că femeile moderne își folosesc boala ca să și rupă bărbații de mame. Paraschiva răspundea cu fotografii din bucătărie, frigiderul, lista de cumpărături, o oală goală. Fiecare imagine era prezentată ca dovadă că eu abandonasem casa. Am închis notificările. La call center, Lidia mi-a observat ochii roșii înainte să mi pun căștile. Ai dormit? Puțin. Poți sta pe tura asta? Da. Întreb dacă poți, nu dacă vrei să demonstrezi ceva.
Am apăsat buretele căștilor pe urechi și am simțit o durere surdă la tâmple. Pot, dar am nevoie de 10 minute înainte să încep. Lidia a dat din cap și a mutat numele meu cu o poziție mai jos pe lista de conectare. Nu a cerut povestea. Mi-a adus o cafea fără zahăr și a lăsat-o lângă tastatură. În pauză, am exportat istoricul complet din aplicația bancară. Fișierul avea 10 de pagini, pentru toate cheltuielile mele. Am filtrat după numele Taniei Stoian. Au rămas 32 de intrări. Prima era de 1200 de lei, cu explicația ajutor marfă. A doua, aceeași sumă, încă o lună. După aceea, câmpul explicației devenise gol. Am calculat totalul pe un colț de hârtie. 38.400 de lei. Suma m-a lovit nu fiindcă ar fi fost o avere, ci fiindcă puteam vedea ce nu făcusem cu ea. Nu îmi schimbă viața într-o poveste de lux, dar putea însemna medicamente fără vină, o rezervă pentru câteva luni de chirie, o vizită la Carmen fără să aleg între bilet și mâncare, o noapte liberă când trupul îmi cerea să dorm. Lidia a trecut pe lângă mine și a văzut cifrele. Nu trebuie să mi explici, a spus. Știu, dar dacă cineva sună din nou aici și încearcă să ți schimbe programul în numele familiei, îmi spui. Cu 2 zile înainte, Ciprian sunase la recepție să întrebe dacă puteam fi eliberată mai devreme pentru o discuție în familie. Lidia îi răspunsese că programul meu se modifică doar la cererea mea. A spus ceva? Am întrebat. Că mama lui știe mai bine ce ai nevoie. Am închis fișierul. Asta spune mereu. Atunci poate e timpul ca altcineva să știe mai bine ce ai nevoie. Cine? Lidia a arătat spre mine, apoi și-a văzut de tabelele ei. În weekend, Carmen a venit la Iași. Nu adusese sacoșe cu mâncare sau bani, ci aceeași eșarfă de lână pe care o găsisem în geanta de spital. O spălase și o împăturise într-o pungă de hârtie. Ne-am întâlnit într-o cafenea mică lângă stație, pentru că nu voiam să o duc în apartament. Afară ploua mărunt. Autobuzele ridicau apă murdară la bordură, iar mirosul de covrigi calzi intra de fiecare dată când se deschidea ușa. Carmen a pus eșarfa pe spătarul scaunului meu. Ai slăbit. Turele. Nu turele te privesc așa. I-am povestit despre transferul anulat, despre cele 32 de luni și despre propoziția lui Ciprian. Mama nu a blestemat și nu a spus că îl bănuise de la început. Și-a încălzit mâinile pe ceașca de ceai. Când ai luat primul salariu, mi-ai spus că nu vrei să ceri nimănui voie să cumperi o carte sau un bilet de tren, a spus. Aveam 20 de ani. Și acum cât te costă să fii acceptată? Am privit ploaia de pe geam. Întrebarea ei nu era despre 38.400 de lei. Era despre toate orele în care îmi înghițisem răspunsurile ca să nu tulbur masa. Prea mult. Atunci nu mai plăti. Nu e atât de simplu. Contractul apartamentului e pe numele meu și al lui Ciprian. Paraschiva locuiește cu noi. Dacă plec, trebuie să găsesc altceva. Dacă rămân, vor spune că îi dau afară. Eu nu ți-am spus să pleci. Ți-am spus să nu mai plătești pentru acceptare. Restul îl alegi tu. Întrebarea mamei a deschis o amintire pe care o ținusem mult timp în forma convenabilă a unei fapte bune. Primul transfer se întâmplase într-o seară de februarie, la câteva luni după ce Paraschiva venise să locuiască temporar cu noi. Tania apăruse în bucătărie cu un catalog de produse pentru chioșc și cu ochii umflați de plâns. Spusese că îi lipseau bani pentru stoc și că, dacă nu plătea până dimineață, pierdea locul. Ciprian îmi luase mâna peste masă. 3 luni, Ilinca. După aceea își revine și îți dă înapoi. Paraschiva pusese în fața mea o ceașcă de ceai și folosise vocea blândă pe care o păstra pentru cereri. Tu ai salariul cel mai sigur dintre noi. Nu spun că ești obligată. Spun doar că uneori Dumnezeu ne pune în familie ca să putem ridica pe cineva. Îmi aminteam clar că Tania evitase să promită restituirea. Se uitase la mama ei, iar Paraschiva vorbise în locul ei. Eu trimisesem suma fiindcă voiam să fiu persoana care ajută fără să umilească.
În luna a doua, Tania îmi trimisese o fotografie cu raftul plin. În luna a treia, Ciprian spusese că ar fi crud să oprim exact când începea să meargă. În luna a patra, Paraschiva nici nu mai ceruse. Pusese telefonul în fața mea și spusese doar, "E ziua." "Nu ai greșit că ai ajutat prima dată," a spus Carmen, de parcă mi-ar fi citit amintirea pe față. "Am greșit că n-am oprit." "Ai fost împinsă să crezi că oprirea te face rea. Asta e altceva." Am desfăcut eșarfa și am trecut degetele peste lâna aspră. Dacă aș fi spus nu după 3 luni, poate nu ajungeam aici. Poate ajungeai mai repede la adevăr. Dar nu te judeca folosind ce știi acum împotriva femeii care spera atunci. Cuvintele ei nu m-au scutit de responsabilitate. Mi-au mutat-o în prezent. Nu puteam schimba lunile trimise. Puteam decide ce urmează. Am scos telefonul și am găsit conversația veche cu Tania. Prima ei fotografie cu raftul era încă acolo. Sub ea, mesajul meu. "Sper să te ajute să te stabilizezi." Răspunsul ei fusese un emoji cu mâini împreunate. Nu exista niciodată, niciun plan, doar gratitudine cât timp fluxul continua. I-am trimis un mesaj nou. "Transferul s-a încheiat. Te rog să nu mai ceri mamei tale să negocieze în numele meu." Răspunsul a venit aproape imediat. "Nu i-am cerut. Ea doar știe că suntem familie." Am arătat mesajul lui Carmen. "Observi?" a spus. "Nimeni nu cere, dar toți primesc. Nimeni nu decide, dar tu trebuie să plătești." Am blocat ecranul. Cafeneaua se umpluse de oameni uzi de ploaie. Un copil scutura o umbrelă lângă ușă, iar picăturile ajungeau până sub masa noastră. Viața continua în jurul acelei sume, fără să știe ce însemna pentru mine. Era bine. Nu aveam nevoie ca tot orașul să mi confirme limita. Aveam nevoie să o respect eu. Telefonul meu a sunat. "Vasile Marin." Am răspuns în fața mamei. "Doamnă Stoian," a spus proprietarul. "Vă sun pentru contract. Expiră peste 6 săptămâni. Vă sun, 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 vă sun." Trebuie să știu dacă îl prelungim cu aceleași persoane sau dacă se schimbă ceva. Am scos un pix din geantă și am tras pe șervețel o linie. Peste 6 săptămâni exact? Da. V-am trimis și notificarea luna trecută. Domnul Ciprian a zis că vorbiți în familie. Nu îmi spusese nimic. Cine a plătit chiria în ultimele luni, domnule Marin? De obicei, dumneavoastră faceți transferul. Uneori soțul pune o parte. De ce? Pentru că vreau ca următoarea discuție despre contract să fie cu datele pe masă. Eu nu mă bag în certuri. Vreau chiria la timp și să știu cine locuiește. Exact asta vreau și eu. Vasile a spus că va verifica documentele și că nu promite nimic până nu discută cu amândoi. Tonul lui nu avea compasiune, dar nici nu avea nevoie. Faptul simplu era suficient. Contractul urma să se termine. Ușa pe care o crezusem blocată avea o dată scrisă pe ea. Carmen a împins șervețelul spre mine. Notează. Am încercuit data cu pix albastru. 6 săptămâni de la spital. Același interval pe care Paraschiva avea să transforme mai târziu în amenințare publică. Când m-am întors acasă, Ciprian era singur. Paraschiva plecase la Tania. Pe masă se afla o listă nouă de cheltuieli, iar lângă ea un plic gol pe care scria 1200. Ai vorbit cu Vasile? Am întrebat. Da. Contractul se reînnoiește. Ca de obicei, nu fără mine. Suntem soț și soție. Până acum asta nu te-a împiedicat să iei decizii cu mama ta. Ciprian s-a frecat la ceafă. Ilinca, hai să nu aruncăm totul pentru un card și niște bani. Nu cardul a închis ușa de la salon. Tu ai închis-o. Eram prins la mijloc. Nu, eu eram în pat. Mama ta era la bancomat.
Tu ai ales unde să stai. S-a apropiat și a pus palma pe masă. Dacă faci scandal cu contractul, mama unde se duce? Nu știu. Cum poți spune asta? La fel cum ai putut tu să pleci de la spital. A rămas nemișcat. Pentru câteva secunde am văzut în fața mea bărbatul cu care împărțisem ani, facturi și dimineți obosite. O parte din mine a așteptat să spună că îi pare rău fără explicații. Să aleagă altfel măcar o dată. Telefonul lui a sunat. Pe ecran apărea "Mama", a răspuns imediat. "Da, mamă, sunt aici." Nu a trimis. Vorbesc cu ea." Speranța scurtă s-a stins înainte să devină propoziție. Am intrat în cameră. Am deschis aplicația și am verificat din nou programarea. Scria clar: "Anulată." Am făcut o captură, nu pentru ei, ci pentru mine. Apoi am deschis calendarul și am încercuit data expirării contractului. În acea seară, Paraschiva a pus cheia cămării pe cel mai înalt cui. Eu mi-am pus cardul, actele și telefonul în sertarul cu lacăt. În bucătărie, ea a început să calculeze cu voce tare ce nu putea cumpăra fără banii mei. Pentru prima dată, calculele ei nu mi-au mai părut porunci, erau consecințe. Luna fără transfer a început cu un zgomot banal. Semnalul de conectare din căștile mele, la ora 2 și câteva minute. Pe ecran s-a aprins primul apel, iar vocea unui client a intrat în urechea mea cu o problemă despre o factură dublată. Am deschis fișa lui, am verificat datele și am rezolvat cazul în 7 minute. Când am închis, mi-am dat seama că trecuse ziua de salariu și din contul meu nu plecase nimic spre Tania. Nu m-am simțit bogată. Aveam chirie, utilități, medicamente și o pereche de pantofi care lăsa apă la călcâi. Dar pentru prima dată după mult timp, soldul nu scăzuse automat cu 1200 de lei înainte să apuc să mă întreb ce îmi trebuia mie. În pauză, am deschis un caiet mic cu coperte verzi. Pe prima pagină am scris chiria, partea mea de facturi, medicamentele și mâncarea. Am pus deoparte o sumă modestă pentru urgențe. La final, rămânea puțin, dar acel puțin era al meu. Nu era triumf, era aer. Lidia s-a așezat pe marginea biroului de lângă mine. "Cum merge tura?" "Bine." "Cum merge restul?" Am rotit pixul între degete. "Mai zgomotos decât tura. Pot să te mut 2 săptămâni pe programul de seară, până termin controalele medicale. După aceea alegem. Nu trebuie să sari direct în toate nopțile." Paraschiva spune că orice schimbare de program înseamnă că fug de responsabilități. "Tura se mută. Limita ta nu trebuie mutată." A spus-o fără solemnitate, uitându-se la tabelul de prezență. Tocmai de aceea am crezut-o. A schimbat 2 căsuțe, mi-a arătat noul program și m-a rugat să semnez. Era o modificare normală, făcută printr-o procedură normală. Nimeni nu îmi număra medicamentele. Nimeni nu lega valoarea mea de suma trimisă unei rude. Acasă, liniștea nu exista. Paraschiva vorbea cu Tania la telefon de parcă negocia o evacuare. "Nu, luna asta nu avem." Nu pentru că nu vrem noi, pentru că ea a blocat tot. Da, inclusiv cardul. Da, încă face pe bolnava. Când m-a văzut în ușă, a pus telefonul pe difuzor. "Spune-i și tu Taniei când primește banii. Nu îi mai primește." "A auzit?" a spus Paraschiva cu un râs ascuțit. "Vezi cum vorbește? De parcă banii ar fi numai ai ei." Tania a răspuns din difuzor. "Măcar luna asta, Ilinca, am deja comanda făcută. Ai știut că ajutorul era prezentat ca temporar? Mama a zis că nu te deranjează. Te-am întrebat pe tine." A urmat o pauză, apoi un oftat. "De ce complici tot? Sunt doar 1200 de lei." Am privit caietul verde din geantă. Pentru ea erau doar. Pentru mine, aceeași sumă însemna să aleg între rezervă și dependență. "Atunci îi vei găsi ușor în altă parte," am spus și am închis difuzorul. Paraschiva a rămas cu mâna pe telefon. "O să regreți când nu te mai primește nimeni la masă." "Mănânc la masa pe care o plătesc." Nu am continuat. Am intrat în cameră și am pus caietul lângă dosarul cu acte. În următoarele zile, mi-am refăcut rutina în jurul a 2 lucruri, sănătatea și dovada. Am mers la control, am cumpărat medicamentele fără să ascund bonul și am refuzat să explic de ce am nevoie de ele.
Am dormit după turele de seară. Am mâncat covrigi în autobuz și o supă simplă la cantina din clădire. Fiecare gest era mic, dar nu mai trecea prin aprobarea Paraschivei. Pentru istoricul bancar nu voiam capturi împrăștiate. Aveam nevoie de o succesiune pe care oricine să o poată citi. Într-o noapte liniștită, Lidia mi-a arătat o sală mică de pauză unde puteam folosi laptopul după program. Nu te ajut să faci spectacol, a spus. Dar dacă ai nevoie să sortezi acte fără să ți le ia cineva din mână, poți sta aici până vine echipa de dimineață. Atât îmi trebuie. Am exportat istoricul în format de document. Filtrul după beneficiar a scos la iveală cele 32 de plăți. Am verificat fiecare dată cu ziua în care intrase salariul. Uneori transferul plecase în aceeași seară. Alteori, a doua zi, după un mesaj al Paraschivei sau al Taniei. Prima plată mi-a amintit de iarna în care Tania spusese că are nevoie de stoc pentru 3 luni. Pe atunci Ciprian îmi ținuse mâna pe masă și îmi promisese că sora lui va returna banii când chioșcul merge bine. A 5-a plată coincidea cu ziua în care mi-amânasem o consultație stomatologică. A 11-a, cu luna în care Carmen îmi trimisese ea bani pentru biletul de tren. A 20-a, cu o factură mare la încălzire pe care o plătisem tot eu. Hârtiile nu conțineau amintirile, dar fiecare dată le ridica din locul unde le îngropasem. Am adunat sumele de 3 ori, 38.400 de lei. Am scris totalul pe o notiță galbenă și am lipit-o pe marginea ecranului. Cifra părea prea curată pentru atâtea mese tăcute. După câteva minute, am dezlipit notița. Nu voiam ca cineva să creadă un rezultat scris de mine. Voiam să poată număra singur. A doua zi, după program, am intrat într-un centru de copiere din cartier. Afară ploua, iar geamul magazinului era acoperit de abur. Înăuntru mirosea a toner și hârtie încălzită. Un tânăr cu un pulover verde a preluat fișierul pe un calculator de lângă imprimantă. 32 de pagini, față simplă? A întrebat. Da, fiecare separat. Nu micșorați textul. Imprimanta a pornit cu un huruit. Prima foaie a ieșit caldă și ușor curbată la margini. Am luat-o, am verificat numele Taniei, data și suma. Apoi a doua, a treia. Fiecare pagină era aproape identică, iar tocmai repetiția cifrelor făcea diferența. Nu o repetiție de fraze, ci un obicei financiar care se încăpățânase să arate ca o obligație. La pagina a 14-a, imprimanta s-a oprit. Pe ecran a apărut un mesaj de hârtie blocată. Tânărul a deschis capacul, a scos o foaie mototolită și a reluat. M-am trezit ținând teancul la piept, de parcă cineva ar fi putut intra să lia. Am respirat și l-am pus pe teșghea. Când toate paginile au fost gata, le-am ordonat de la cea mai veche la cea mai nouă. Le-am prins cu o clemă neagră, nu cu capse, ca să le pot desface pe masă. Marginile încă păstrau căldura imprimantei. Am plătit din banii care nu mai plecaseră Taniei. Am cerut o masă liberă și am început să verific teancul înainte să plec. Tânărul de la centrul de copiere mi-a oferit un capsator, dar l-am refuzat. Clema îmi permitea să desfac paginile fără să rup colțurile. Le-am așezat în 4 grămezi de câte 8 și am urmărit lunile, una după alta, ca să nu lipsească nimic. Pagina a 7-a avea data unei dimineți, în care ieșisem din tură cu febră și cumpărasem totuși mâncare pentru casă. Pagina a 15-a era din luna în care Ciprian îmi promisese că va prelua el plata, apoi îmi spusese în ziua salariului că avusese o reparație la mașină. Pagina a 26-a fusese trimisă în timp ce eu eram în autobuz spre Pașcani, după ce Carmen căzuse pe scări. Paraschiva mă sunase de 4 ori până apăsasem confirmarea, deși știa unde mergeam. Nu am notat acele povești pe foi. Ar fi transformat documentele într-un jurnal pe care ceilalți îl puteau numi sentimental. Transferurile spuneau singure ce era verificabil. Numele, data, suma. Am păstrat amintirile pentru ordinea în care urma să vorbesc, nu ca o a doua dovadă. Am observat că 2 plăți erau făcute în aceeași lună calendaristică, una la început și una la sfârșit, din cauza unei schimbări de zi de salariu.
Pentru o clipă m-am temut că Paraschiva va folosi asta ca să spună că numărătoarea mea era falsă. Am verificat luna anterioară și am găsit pauza corespunzătoare. Seria rămânea 32 de plăți în 32 de intervale de salariu. Am pus foile în ordine după data exactă, nu după numărul lunii, și am scris pe o coală separată doar pozițiile, de la prima la ultima. Coala nu urma să ajungă pe masă. Era ghidul meu ca să nu mă încurce presiunea. Tânărul de la Tejghea s-a uitat la grămezile de hârtie. Vreți și un dosar cu șină? Nu, o mapă simplă. Mi-a dat una gri, fără etichetă. Am pus paginile înăuntru și am simțit greutatea lor neașteptată. Pe ecran, istoricul fusese doar o listă pe care puteam să o închid. În brațe, 3 ani de bani aveau volum. Înainte să ies, telefonul a vibrat. Un mesaj de la Ciprian. Mama spune că ai luat toate actele. Ce pregătești? Am privit imprimanta care se răcea și rola de hârtie din coșul de reciclare. Pregătesc o discuție cu date complete, am răspuns. A urmat imediat. Dacă pui familia în fața străinilor, nu mai există cale de întoarcere. Nu i-am explicat că el confundase din nou cauza cu reacția. Calea de întoarcere dispăruse în salon, când alesese geaca mamei lui în locul patului meu. Hârtiile doar făceau vizibil drumul parcurs. Am achitat copiile și am cerut bonul. Pe el apărea un cost mic, concret. L-am pus în portofel, separat de transferuri. Nu era probă în povestea familiei, ci dovada unei cheltuieli pe care o făcusem ca să mi protejez vocea. Distincția devenise importantă. Nu tot ce păstram trebuia arătat. În drum spre casă, l-am sunat pe Vasile Marin. Mi-a răspuns dintr-o scară de bloc. Se auzeau ecouri și un burghiu. Am verificat contractul, a spus. Expiră la data pe care v-am dat-o. Până atunci, locuiți toți în aceleași condiții. După aceea putem face alt contract, dacă ne înțelegem. Vreau să discutăm separat despre capacitatea mea de plată. Puteți să mi trimiteți extrasele de chirie. Prefer să vi le arăt, nu să vă trimit tot istoricul contului. E corect. Eu am notate lunile în care ați făcut plata. Nu vreau să intru în transferurile familiei. Nici nu vă cer. Atunci ne vedem înainte de expirare. Dar trebuie să fie clar cine rămâne. Nu schimb ea la cât timp vechiul contract e activ și nu scot pe nimeni cu forța. Nici eu nu vreau asta. Vasile era exact opusul unei salvări miraculoase. Nu îmi promitea apartamentul și nu judeca familia. Îmi oferea o regulă. Contractul se termină, plățile se verifică, oamenii decid cine semnează. Pentru mine, regula aceea era mai sigură decât toate promisiunile lui Ciprian. Am ascuns teancul într-o mapă simplă, între hainele de lucru, nu în sertarul cu lacăt, unde Paraschiva s-ar fi așteptat să găsească ceva important, ci într-o cutie veche de la căști, pe raftul de sus. Seara, Ciprian a venit în cameră și s-a așezat pe marginea patului. Mama vrea să știe ce ai vorbit cu Vasile. De ce nu mă întreb ce vreau eu? Te întreb acum. Nu. Îmi transmiți întrebarea ei. Și-a frecat palmele. Poate am greșit la spital. A fost primul moment în care a folosit cuvântul greșit. Am ridicat privirea. Ce anume? Că am plecat. Dar mama era convinsă că Tania pierde tot. M-am panicat. Te-ai întors? Nu. Ai sunat să întrebi dacă sunt bine? Ți-am scris. Mi-ai cerut să deblochez cardul. Ciprian și-a lăsat capul în jos. Vreau să îndreptăm lucrurile. Telefonul lui a vibrat. A privit ecranul. Paraschiva. Răspunde. Am spus. Pot să sun mai târziu. A doua vibrație l-a făcut să se ridice. Doar îi spun că vorbim. A ieșit pe hol. Prin ușa întredeschisă l-am auzit. Da, mamă. Nu mi-a spus. Da, cred că ascunde ceva. Vorbesc cu ea. Falsele speranțe nu mai aveau nevoie de mult timp ca să se destrame. În dimineața următoare, Paraschiva a început să bată în ușa mea înainte să mă trezesc complet. Doru spune că trebuie lămurit totul în fața oamenilor. A strigat. Tu ne faci de râs în bloc și la proprietar. Am deschis ușa doar cât să o văd. Eu nu am vorbit cu vecinii. Nu trebuie. Se vede cum ne tratezi. Nu mai cumperi ca înainte. Îți încui lucrurile. Îl întorci pe Ciprian împotriva mea. Ciprian își alege singur partea.
Atunci vom discuta public, să vadă lumea cine plătește și cine doar se plânge. A spus-o ca pe o amenințare. Eu am auzit o invitație la exact locul unde minciuna fusese răspândită. Totuși, nu voiam să mă bazez doar pe hârtii. Paraschiva putea spune că transferurile fuseseră cadouri, că eu inventasem scena de la spital, că nimeni nu văzuse cardul. Nicoleta văzuse. Trebuia să aflu dacă era dispusă să spună asta, fără să îi cer să intre în viața mea. Am găsit numărul secției pe documentele de externare și am lăsat un mesaj scurt. Nicoleta m-a sunat în seara aceea, când a ieșit din tură. Eram la o stație de autobuz, sub un acoperiș pe care ploaia bătea mărunt. În depărtare se auzea o ambulanță. Doamnă Stoian, sper că sunteți mai bine. Sunt. Vă mulțumesc pentru încărcător și pentru că m-ați ajutat să blochez cardul. A fost un lucru normal. Pentru mine n-a fost. Am strâns telefonul cu ambele mâini. Familia mea vrea să facă o discuție în curtea blocului. Spun că am inventat ce s-a întâmplat la spital. Nu vă cer să vorbiți despre starea mea sau despre bani, vă întreb doar dacă, în cazul în care neagă, ați spune ce ați văzut. Nicoleta a tăcut câteva secunde. Un autobuz a trecut prin apă și mi-a stropit pantofii. Am văzut de unde a luat cardul, a spus. Era în geanta de lângă stativul perfuziei. Am auzit că i-ați cerut îl pună înapoi. Am văzut soțul plecând cu el. Pot spune exact atât. Atât îmi trebuie. Nu vreau să fiu parte dintr-o ceartă de familie, nici eu. Vreau ca un fapt să nu poată fi șters prin volum. Spuneți-mi ziua și ora. Dacă nu sunt în tură, vin pentru câteva minute. Am închis și am rămas sub ploaie. Nu mă simțeam invincibilă. Mă temeam că vecinii vor privi hârtiile și tot vor alege povestea mai comodă. Mă temeam că Ciprian va plânge și o parte din mine va încerca iar să-l salveze de consecințe. Dar frica nu mai hotăra ordinea pașilor. În acea noapte, am scos cele 32 de pagini și le-am întins pe podeaua camerei, în 4 rânduri. Am verificat datele, numele și suma. Am pus cardul blocat lângă ultima pagină. Nu era o dovadă a transferurilor. Era obiectul care lega curtea de spital, începutul de sfârșit. Am decis că nu voi trimite paginile în grupul familiei. Paraschiva le-ar fi fotografiat pe jumătate, ar fi ales 2 și ar fi creat altă poveste. Minciuna fusese publică. Corectarea trebuia să aibă martori care să vadă întregul șir. A doua zi, mesajul Paraschivei a apărut în grupul familiei și apoi în grupul blocului. Duminică, la ora 5, în curte, lămurim situația Chiriei și contribuția Ilincăi. Nu mai accept să fim acuzați pe nedrept. Vasile Marin este rugat să vină. Cine a auzit minciunile ei poate fi prezent. Doru a răspuns cu 3 semne de aplauze. Tania a scris. În sfârșit! Ciprian nu a spus nimic. Am recitit anunțul până la capăt. Apoi i-am trimis lui Vasile ora, Nicoletei adresa și Lidiei o cerere de liber pentru după amiaza de duminică. Lidia a aprobat fără întrebare. Am pus mapa în geantă, sub eșarfa de lână a mamei. În buzunarul interior am așezat cardul blocat. Nu pregăteam o capcană, pregăteam o masă pe care fiecare fapt să poată fi văzut înainte să fie răstălmăcit. Duminică urma să ne întoarcem la început. Chiu duminică, curtea blocului mirosea a praf umed și frunze strivite. Vântul trecea printre clădiri, ridica hârtii din coșul de lângă poartă și făcea lanțul unui leagăn să scârțâie. Paraschiva Stoian coborâse prima. A întins o masă pliantă lângă banca de metal și a pus pe ea o cană imailată, cardul meu și o mapă goală, ca și cum simpla prezență a unor obiecte ar fi transformat-o în autoritate. Nu știam cum ajunsese iar cardul la ea. Probabil Ciprian îl luase din sertarul unde îl pusesem după ce îmi schimbase de 2 ori rugămintea de a mi-l returna, în promisiunea că mama vrea doar să arate. Cardul era blocat și nu mai avea putere financiară, dar Paraschiva îl folosea ca pe un steag. Doru stătea lângă masă, cu geaca descheiată și un pahar de cafea în mână. Vorbea tare, ca să audă cei de la balcoane. Măcar azi aflăm cine a ținut casa și cine a dormit după telefoane, a spus. Că pe WhatsApp toți sunt viteji. Câțiva vecini au coborât.
Doamna de la parter și-a adus un scaun. Un bărbat de la etajul 3 s-a sprijinit de bicicletă. Alții priveau de sus, cu coatele pe balustrade. Paraschiva îi salutase toată săptămâna și le povestise că eu mi-abandonam familia după ce mâncasem ani de zile la masa ei. Într-un bloc, o poveste repetată pe scară ajunge repede să pară evidență. Ciprian a venit după ea, ținând mâinile în buzunare. Nu se apropiase de mine de când anunțase întâlnirea. Dormea pe canapea și îi spunea mamei lui că încearcă să mă convingă. De fapt, aștepta ca presiunea publică să facă ceea ce el nu reușise în bucătărie. Vasile Marin a apărut cu 10 minute înainte de ora 5. Purta o geacă de lucru și avea pe degete urme negre de la cabluri. În carnețelul lui, contractul comun îi avea trecuți clar pe Ilinca Stoian și Ciprian Stoian. A pus un inel de chei pe bancă, nu pe masa Paraschivei. Am venit pentru că ați pomenit contractul meu în grup, a spus. Eu confirm doar ce ține de chirie și de termen. Nu decid cine e om bun. Paraschiva a zâmbit larg. Exact. Spuneți-le cine a locuit aici fără să respecte casa. N-am spus asta. O să spuneți după ce auziți. Am intrat în curte la ora 5 fără 2 minute. Mapa cu transferuri era sub braț, iar eșarfa mamei îmi înconjura gâtul. Lidia îmi trimisese un singur mesaj. Respiră înainte să răspunzi. Nu venise, era alegerea corectă. Aici nu aveam nevoie de o șefă care să mă apere, ci de faptele pe care eu le strânsesem. Paraschiva a ridicat cardul. Parazito, spune-le tuturor ce ai adus în casa asta. Marginea cardului a lovit masa. Pocnetul s-a răspândit între blocuri. A fost exact sunetul cu care începea amintirea mea despre acea după amiază. Am pus mapa pe masă și am scos teancul prins cu clema neagră. Vântul a ridicat colțurile. Mi-am așezat palma peste ele. Ilinca, a spus Ciprian încet, nu e nevoie să faci asta. Mama ta a chemat oamenii. Putem vorbi sus. Sus ați vorbit 3 ani. Aici corectăm ce ați spus aici. Doru a râs. Corectează. Atunci. Dar să nu ne citești toate facturile de telefon de la muncă. Paraschiva s-a întors spre vecini. Doru a râs. Doru a râs. Vedeți? Face spectacol. A stat în casa mea, a mâncat ce am gătit eu, iar când sora lui Ciprian a avut nevoie, a început să numere. La spital a blocat cardul din răutate. Noi voiam să cumpărăm ce trebuia pentru familie. Apartamentul nu e al dumneavoastră, a intervenit Vasile. E al meu și este închiriat. Știți ce vreau să spun, domnule Marin? Eu am ținut casa, ați locuit în ea. Paraschiva i-a aruncat o privire rece, apoi a continuat. Ilinca contribuie când îi convine. Lucrează noaptea, doarme ziua și ne lasă pe noi cu toate. Acum amenință că nu prelungește contractul, deși Ciprian este soțul ei și eu sunt mama lui. Am desprins clema și am pus primele 3 pagini pe masă, una lângă alta. Nu am explicat. Doamna de la parter s-a aplecat și a citit prima dată cu voce joasă. Tania Stoian. 1200 de lei. Pe a doua era aceeași sumă. Pe a treia, din nou. Doru și-a rotit paharul. 3 plăți nu înseamnă că ai ținut o familie. Sunt de acord, am spus. Am mai pus 3, apoi încă 3. Hârtia a început să ocupe masa. Vasile a tras cana emailată deoparte ca să facă loc. Ciprian și-a scos mâinile din buzunare. Paraschiva a întins degetele spre o pagină. Nu știm ce sunt. Poate ai plătit ceva ce datorai. Am acoperit foaia cu palma. Nu luați nimic. Fiecare pagină arată beneficiarul, data și suma. Citiți. Bărbatul cu bicicleta a luat una de margine și a privit-o fără să o ridice. Scrie transfer către Tania Stoian. Tania e sora lui Ciprian, a spus Paraschiva. Normal că am ajutat-o. Am cine? Am întrebat. Familia. Contul este al meu. Erai căsătorită. Căsătoria nu vă pune degetele pe cardul meu. Ciprian a făcut un pas înainte. Ilinca. Eu am știut de transferuri. Nu e nevoie să vorbești cu mama ca și cum ar fi furat. M-am uitat la el. La spital a luat cardul după ce i-am spus să pună înapoi.
Tu ai plecat cu el. Cum numești asta? Voiam să scoatem suma pe care oricum o trimiteai. Tocmai ai răspuns. Murmurul de la balcoane s-a schimbat. Până atunci, oamenii ascultaseră o dispută despre cine muncea mai mult în casă. Acum aveau în față un gest concret. Paraschiva a lovit masa cu un deget. Nu devia. Arată cât ai plătit chiria, nu cadourile făcute din bunătate. Ajungem și la chirie. Mai întâi terminăm seria. Am deschis teancul ca pe un evantai. Paginile s-au întins în semicerc, fiecare cu aceeași sumă, aceeași destinație, altă dată. Erau prea multe pentru o privire rapidă. Vecinii s-au apropiat. Doru a încetat să mai bea cafea. Nu vă cer să mă credeți, am spus. Citiți datele. Doamna de la parter a citit prima lună. Bărbatul cu bicicleta a găsit a 6-a. O vecină de la etajul 2 a numărat în șoaptă până la 10. Cineva a spus că lipsea o lună, iar eu am arătat pagina rămasă sub clemă. Nu voiam să existe nici măcar impresia că aranjamentul se sprijinea pe confuzie. Tania a intrat în curte în timp ce oamenii numărau. Ținea telefonul în mână și respira repede. Paraschiva îi trimisese fotografii cu primele foi. Ce faci?" a întrebat. De ce arăți datele mele tuturor? Sunt transferurile mele, banii au fost ajutor, nu ai dreptul să mă umilești." De câte ori ai întrebat dacă îi pot trimite? Mama vorbea cu tine. Tu îmi scriai în ziua salariului, pentru că mi se spunea că ai promis. Ai știut că promisiunea fusese pentru 3 luni? Tania și-a dus telefonul la piept. Nu mai țin minte ce s-a spus la început. Eu țin minte. Și Ciprian a recunoscut că știa că nu exista termen. Toate privirile s-au mutat spre el. Ciprian a privit pietrișul. Doru a încercat să râdă. Ei, între frați, se mai dau bani. Dacă punem pe masă fiecare 100, ajungem până mâine. Nu sunt sute, a spus doamna de la parter. Sunt 1200 în fiecare lună. Tania a deschis calculatorul telefonului. Nu e nevoie, i-a spus Paraschiva repede. Ba da, a spus Vasile. Dacă tot ați chemat oamenii pentru contribuții, suma contează. Tania a tastat. Degetele ei au apăsat de 32 de ori? Nu, a înmulțit simplu. Pe ecran a apărut totalul. L-a privit și a rămas nemișcată. Cât? A întrebat Doru. Tania nu a răspuns. 38.400 de lei, am spus. 32 de plăți de câte 1200. Vântul a ridicat o pagină. Am prins-o înainte să cadă. Hârtia era rece acum, deși îmi aminteam căldura imprimantei. În jurul mesei, oamenii nu mai zâmbeau. Paraschiva și-a revenit prima și Tania este copilul meu. Am investit în viitorul ei. Ilinca avea salariu și locuință. N-a murit de foame. Nu ai investit banii tăi, am spus. Eu am ținut casa ca tu să poți munci. Eu plăteam cumpărăturile, chiria și partea principală din facturi. Minți. Vasile și-a desfăcut fermoarul Gecii și a scos un carnețel mic. Eu pot vorbi despre chirie, a spus. În ultimele 24 de luni, transferul complet a venit de cele mai multe ori din contul doamnei Ilinca. Domnul Ciprian a completat uneori o parte. Nu am primit chiria de la doamna Paraschiva și nici de la doamna Tania. Paraschiva s-a întors spre el. Noi îi dădeam bani Ilincăi în casă. Nu știu. Eu confirm ce am primit și de la cine. Vasile, a spus Ciprian, eu am contribuit. Am spus că ați contribuit uneori. Dar persoana care mă suna înainte de scadență, care trimitea plata și care rezolva restanțele mici, era soția dumneavoastră. Doru și-a dres glasul. Chiria nu înseamnă tot. Paraschiva gătea. Și eu cumpăram mâncarea, am spus. Dar nu am adus extrasele tuturor cumpărăturilor. Am tras aer în piept. Nu era o prezentare, ci viața mea așezată pe o masă de plastic. Am adus un singur șir. Am continuat. Banii pe care îi spuneau temporarii, în timp ce mă numeau parazit. Tania a încercat să adune 2 pagini de lângă ea. Acestea conțin numele meu. Le iau. Am pus palma peste colțurile lor. Nu. Sunt copii din contul meu. Le poți privi aici. Oamenii nu trebuie să știe. Oamenii au fost chemați să audă că nu contribuiam. Nu eu i-am chemat. Paraschiva a apucat cardul și l-a ridicat din nou.
Tot spectacolul acesta a început pentru că ai vrut să ne sperii la spital, ai blocat cardul și ai făcut-o pe bolnava. Nimeni nu ți l-a furat. L-ai dat lui Ciprian. Nicoleta tocmai trecuse de poartă. Nu purta bonetă sau halat, doar uniforma bleu marin și geanta mare de serviciu. A mers până lângă masă, fără grabă. Eu am văzut, a spus. Paraschiva s-a întors. Dumneavoastră cine sunteți? Asistenta care a îngrijit-o pe doamna Stoian la spitalul Sfântul Spiridon. Ciprian a închis ochii o clipă. Nicoleta nu s-a uitat la foi. Nu știa despre transferuri și nu pretindea că știe. Cardul era în geanta pacientei, lângă stativul perfuziei. Doamna Paraschiva l-a scos. Pacienta a cerut să fie pus înapoi. Domnul Ciprian a plecat cu el în buzunar. Eu i-am oferit pacientei un încărcător și i-am spus să blocheze cardul. Paraschiva a ridicat mâna. Ați înțeles greșit. Suntem familie. Ilinca ne ceruse înainte să... În salon a spus să fie pus înapoi, a răspuns Nicoleta. Am auzit clar. Era amețită. Era orientată și a formulat o cerere simplă. Vreți să spuneți că eu am? Spun numai ce am văzut. În curte s-a făcut liniște. Nu o liniște de admirație, ci una în care fiecare persoană își recalcula locul în poveste. Doru ținea gura ușor deschisă. Cana lui de cafea rămăsese pe bancă. Tania nu mai atingea calculatorul. Ciprian se uita la mama lui, nu la mine, exact cum se uitase în salon. Paraschiva a încercat să tragă teancul spre ea. Ajunge. Nu accept să fiu judecată de niște oameni care nu știu ce am făcut pentru casa asta. Am apăsat paginile cu palma. Tu ai chemat oamenii. Ca să le spun adevărul, atunci rămâi până se termină. Vasile a luat inelul de chei de pe bancă. Mai este un fapt, a spus. Contractul comun expiră la sfârșitul celor 6 săptămâni. Nu îl prelungesc automat. Am verificat veniturile și istoricul plăților. Sunt dispus să semnez un contract nou cu doamna Ilinca, dacă rămâne singură și dacă garanția se actualizează. Nu pot semna cu 4 persoane care se ceartă despre cine plătește. Ciprian a făcut un pas spre el. Eu locuiesc acolo de ani. Până la expirare aveți drepturile din contract. După aceea, discutăm un contract nou. Doamna Ilinca m-a contactat, mi-a arătat capacitatea de plată și a cerut o soluție clară. Dumneavoastră mi-ați spus doar că mama rezolvă. Nu puteți să o lăsați pe mama pe drumuri. Eu nu decid unde locuiește mama dumneavoastră. Închiriez un apartament. Paraschiva s-a albit la față. Ilinca, spune-i că rămânem. Acum, în fața tuturor. Vocea ei nu mai avea siguranța din început. Cardul îi tremura ușor între degete. Nu, am spus. După tot ce am făcut pentru tine. Ai scos cardul din geanta mea cât timp eram legată la perfuzie. Ai transformat salariul meu într-o taxă pentru Tania. Ai spus vecinilor că sunt parazit. Apoi i-ai chemat să mă scoți din propria contribuție. Nu e casa ta, n-am spus că e. Va fi locuința mea prin contract. Diferența este că eu nu inventez proprietate, plătesc chirie și respect termenul. Ciprian s-a apropiat de mine. Ilinca, nu poți decide singură. Suntem căsătoriți. Când am spus să puneți cardul înapoi, ai decis singur. Când transferul temporar a devenit permanent, ai decis cu mama ta. Când Vasile v-a întrebat despre contract, ai ascuns termenul. Acum eu decid ce semnez. Eu doar am vrut pace. Pacea ta a avut întotdeauna prețul scris pe contul meu. A încercat să mi atingă brațul. M-am retras un pas. Doru și-a găsit vocea. Poate că am spus și eu lucruri fără să verific, dar să destrami o căsnicie pentru bani. M-am întors spre el. Nu ai postat că îmi iau soțul de lângă mamă? Nu ai făcut sondaj despre cât valorează o noră? Nu ai râs când eram încă în recuperare? Doru și-a coborât privirea. Am repetat ce mi s-a spus. Exact. Doamna de la parter și-a împins scaunul mai aproape de masă. Atunci cere, ți scuze, Doru. El s-a înroșit. Nu e treaba dumneavoastră. Ai făcut o treaba blocului când ai pus fotografii în grup. Doru a șters cu degetul o pată imaginară de pe pahar. Bine. N-am verificat.
Am glumit prea mult. Nu era o scuză completă. Era începutul pierderii lui de statut, iar eu nu aveam nevoie să îl transform în om bun în aceeași după-amiază. Tania a ridicat telefonul. Ce fac eu luna viitoare? A întrebat. Întrebarea a căzut atât de sincer, încât câțiva vecini au întors capul spre ea. Muncești, îți reduci cheltuielile, vorbești cu furnizorul, am spus. Orice ai fi făcut dacă eu nu existam. Dar ai promis, am promis 3 luni, mama a spus. Mama ta nu poate promite salariul meu. Tania s-a uitat la Paraschiva, iar pentru prima dată între ele a apărut o distanță. Nu remușcare, încă nu. Mai întâi frică. Beneficiul pe care îl consideraseră natural dispărea. Paraschiva a aruncat cardul pe masă. Ia-l. Oricum l-ai făcut inutil. Ia, ți și hârtiile. Dar să știi că fără noi o să vezi cât de singură ești. Am așezat cardul plat lângă cele 32 de pagini. Banii mei nu mai cumpără locul meu la masa voastră. Nicoleta și-a verificat ceasul. Eu trebuie să mă întorc la spital, a spus. Dacă mai e nevoie să confirm același fapt înscris pentru o procedură, îmi puteți cere prin instituție. În rest, sper să nu mai ajungeți singură la noi. Mulțumesc, i-am spus. A plecat fără să primească aplauze și fără să se transforme într-o prietenă de familie. Rolul ei fusese exact să spună că văzuse. Vasile a ridicat inelul de chei. Mâine vă trimit proiectul noului contract, doamnă Ilinca. Până la expirarea celui vechi, vă rog să nu schimbați iala și să nu blocați accesul persoanelor înscrise. După predare, facem procesul normal. De acord. Domnule Ciprian, aveți timp să vă organizați. Vă rog să mi confirmați data predării. Ciprian a deschis gura, dar nu a ieșit nimic. A privit-o pe Paraschiva. Ea se uita la cardul blocat. Doru își băgase telefonul în buzunar. Tania ținea calculatorul deschis la totalul de 38.400 de lei. Din balcoane nu se mai auzea niciun comentariu. O mașină a trecut pe strada din spatele blocului, apoi zgomotul s-a stins. Hârtiile se mișcau ușor sub palma mea. O clipă, întreaga curte a rămas nemișcată. Toți amuțiseră. Nu am lăsat liniștea să devină un discurs. Am strâns paginile una câte una, în ordine. Doamna de la parter m-a ajutat să prind colțurile pe care le împingea vântul. Vasile a pliat masa după ce Paraschiva s-a îndepărtat. Cardul a intrat în portofelul meu. Nu mai era o cheie spre cont, fiindcă banca urma să mi emită altul. Era doar plasticul cu care încercaseră să mă reducă la o sursă de bani. Ciprian m-a oprit lângă scara blocului. Chiar vrei să se termine așa? Nu s-a terminat azi. S-a terminat când ai plecat din salon. Am greșit. Ai avut 6 săptămâni să spui asta fără dar. Mama nu are unde să meargă. Tania are un apartament. E mic. Și salonul meu era mic. Tot ai plecat. Și-a trecut mâna peste față. Ce vrei să fac? Să-ți asumi alegerea. Să-ți găsești locuință. Să nu mai folosești mama ca explicație pentru deciziile tale. Și să primești actele de divorț fără să transformi fiecare pas într-o negociere despre banii mei. A rămas pe treaptă. Pentru prima dată nu s-a uitat după Paraschiva. Dar schimbarea venea prea târziu și, chiar atunci, nu eram sigură că era schimbare. Poate doar teama de consecințe. Sus, în apartament, Paraschiva trântea uși și scotea haine din dulap. Tania îi spunea la telefon că nu avea loc pentru toate cutiile. Doru ștergea mesaje din grup, unul câte unul. Am văzut notificările dispărând. Fotografia cu farfuria ciobită, sondajul despre nora bună, gluma despre turele mele de noapte. Nu am răspuns. Am pus cele 32 de pagini în mapă și am așezat-o în sertarul meu. Apoi am spălat cana în care băusem apă înainte să cobor. În bucătărie, cheia cămării era încă pe cuiul înalt. Peste câteva săptămâni nu avea să mai însemne nimic. În noaptea aceea, telefonul a vibrat cu un mesaj de la Tania. Spune-mi măcar dacă luna viitoare primesc ceva, ca să știu ce fac. Am lăsat ecranul să se stingă. De la camera cealaltă se auzea Paraschiva spunându-i lui Ciprian că eu îi întorsesem pe toți împotriva ei. El nu îi răspundea.
Poate că tăcerea lui era rușine, poate era doar lipsă de soluții. Nu mai era responsabilitatea mea să aleg interpretarea care îl făcea să pară mai bun. Am deschis geamul. Aerul rece a intrat peste masa mică și a mișcat marginea eșarfei mamei. Din curte nu se mai auzeau voci. Pentru prima dată, liniștea de după o confruntare nu mi s-a părut periculoasă. Era locul în care urmau să înceapă consecințele. Ultimele săptămâni ale contractului comun nu au fost triumfătoare. Au fost pline de cutii, liste și uși închise mai atent decât înainte. Paraschiva s-a comportat în primele zile ca și cum întâlnirea din curte fusese doar o neînțelegere pe care o putea corecta dacă vorbea suficient de tare. Gătea cu oale lovite de aragaz, telefona rudelor pe difuzor și repeta că străinii mă întorseseră împotriva familiei, numai că lucrurile mici nu mai răspundeau la vocea ei. Cardul vechi fusese înlocuit. Transferul către Tania nu mai exista. Chiria următoare fusese plătită direct, cu mențiunea ultimei luni din contract. Vasile trimisese în scris data predării și lista obiectelor care trebuiau verificate. Regulile nu se speriau de ton. Ciprian a început să caute o garsonieră abia după ce a văzut proiectul noului contract pe numele meu. Până atunci, sperase că voi ceda când cutiile vor apărea în hol. Garanția pentru alt loc e mare, mi-a spus într-o seară. Dacă plecăm amândoi, trebuie să dau 2 chirii deodată. Știu cum funcționează o mutare. Ai putea să mă lași să rămân o lună după mama. Contractul nou este pentru o singură persoană. Sunt soțul tău. Ai spus asta și în curte. Actele de divorț sunt pregătite. A privit cutia în care își pusese cărțile și câteva cămăși. Nu am vrut să ajungem aici. Ai vrut ca totul să rămână cum era. Nu e același lucru. Mama m-a presat. Iar tu m-ai presat pe mine. Fiecare alegere a ei a ajuns la mine prin mâinile tale. Nu am mai spus că doar voi se pace. Propoziția aceea murise în curte, lângă hârtii. Nu a se. Paraschiva a refuzat să împacheteze până în ultima săptămână. Ținea cheia cămării în buzunar și continua să mute alimentele de pe un raft pe altul, deși majoritatea cumpărăturilor erau acum separate. Eu îmi țineam cafeaua, pâinea și medicamentele într-un dulap mic din cameră. Cumpăram exact cât consumam. Frigiderul suna mai gol, dar nu era lipsă. Era sfârșitul unei aprovizionări pe care ea o confundase cu dreptul de a porunci. Într-o dimineață, a deschis ușa camerei mele fără să bată. Nu mai putea intra, fiindcă lacătul sertarului se transformase între timp într-un opritor de ușă, iar eu țineam cheia la mine. Tania nu poate să mă primească decât temporar, a spus. Are o singură cameră liberă. Atunci va fi temporar. Ai inimă să mă trimiți din casa fiului meu? Nu este casa lui. Este un apartament închiriat. Contractul comun expiră. Te agăți de cuvinte. Cuvintele sunt clare când nu le folosești ca să ascunzi faptele. Paraschiva a strâns buzele. O să rămâi singură. Singurătatea nu ia carduri de lângă perfuzie. A plecat fără să trântească ușa. Pentru ea, pierderea controlului nu arăta ca o mare pedeapsă. Arăta ca imposibilitatea de a mă face să răspund după scenariul ei. Tania a trimis ultimul mesaj cu 3 zile înainte de mutare. Doar luna asta. Îți dau înapoi când se stabilizează chioșcul. Era aproape aceeași promisiune de la început. Am citit-o, apoi am pus telefonul cu ecranul în jos. Nu am blocat-o. Nu era nevoie. Tăcerea mea nu mai era teamă, era răspuns. În aceeași seară am văzut-o coborând din mașină și urcând cu 2 pungi mari. A intrat în apartament fără să mă salute. Din camera Paraschivei s-au auzit discuții despre spațiu, mobilă și cât de greu era să găsești chirie bună. După o oră, Tania a ieșit cu cheia cămării în mână. A pus-o pe masa din bucătărie. Mama spune că nu mai are rost să o țină. Nu mai are. Tania și-a mutat greutatea de pe un picior pe altul. Nu am știut că suma ajunsese atât de mare. Nu ai vrut să știi. Poate. Ai scris în fiecare lună. Mama spunea că pentru tine nu e un efort și ai preferat varianta aceea. A privit cheia. Ar fi trebuit să întreb. Nu i-am spus că totul era în regulă.
Nu i-am oferit ușurarea unei iertări imediate. Da, am spus. Ar fi trebuit. A plecat, iar cheia a rămas pe masă, mică și inutilă. Simbolul puterii Paraschivei nu deschidea decât un dulap aproape gol. Doru a evitat curtea câteva zile. Când mă vedea de la balcon, intra în casă. În grupul blocului, mesajele lui dispăruseră, dar capturile mele rămâneau. Într-o dimineață, l-am întâlnit lângă cutiile poștale. Ținea un ziar sub braț și nu avea zâmbetul lui obișnuit. Ilinca, a spus. Am șters ce am pus. Am văzut. N-ar fi trebuit să repet fără să știu. Nu, Paraschiva e sora mea. Am crezut. Ai ales ce era mai amuzant de spus, nu ce era adevărat. A dat din cap. Îmi pare rău. Mulțumesc că ai spus-o. Asta nu înseamnă că uit. Înțeleg. Nu știam dacă înțelegea cu adevărat. Dar pentru prima dată nu a cerut să protejez imaginea de consecința propriilor cuvinte. Ziua predării a venit într-o dimineață rece. Cutii de carton ocupau holul, iar banda adezivă scârțâia când Ciprian le închidea. Paraschiva purta paltonul maro de la spital. În buzunar nu mai avea cheia cămării. Ținea o sacoșă cu documente și o fotografie de familie în care eu fusesem împinsă la margine. Vasile a venit cu o fișă de verificare. A citit contoarele, a privit pereții și a notat o zgârietură veche de lângă ușă. Nu a transformat mutarea într-un spectacol. Cheile vechi, vă rog, a spus. Ciprian a pus două pe masă. Paraschiva a scos una din geantă după o pauză. Eu am pus cheia mea lângă ele. Vasile le-a numărat. Mai era o copie. Ciprian a scotocit prin buzunar și a adăugat-o. Asta e tot. Vasile s-a uitat la mine. După ce pleacă și semnăm procesul, vine lăcătușul. Aveți noul contract pregătit? Am scos mapa albastră simplă, fără legătură cu transferurile, și am semnat paginile necesare. Contractul nu mă făcea proprietară. Mă făcea chiriașă unică, responsabilă pentru un spațiu pe care mi-l puteam permite. Era suficient. Ciprian a luat ultima cutie. La ușă s-a întors. Dacă mă răzgândesc și vreau să repară felul în care alegi, am spus. Dar nu pentru a te întoarce aici. Nu mai există nicio șansă? M-am uitat la paltonul Paraschivei, la sacoșa ei, la cardul nou din portofelul meu și la urma fină de pe mână, unde fusese branula. Șansa a fost în salon, apoi în bucătărie, apoi când ai aflat de contract. Ai folosit fiecare ocazie ca să mă convingi să continui, a coborât privirea. Paraschiva îl striga de pe scară. Ciprian, vii sau rămâi să te umilească? El a ridicat cutia și a ieșit. Alegerea finală semăna cu prima, vocea mamei lui, apoi ușa. Diferența era că de data aceasta nu rămâneam într-un pat, cerând să se întoarcă. Din curte se auzeau roțile unui cărucior de bagaje improvizat. Vecinii care coborâseră la întâlnire priveau de la ferestre. Paraschiva traversa același pietriș pe care mă chemase să fiu judecată. Nu am urmărit-o de la balcon. Am rămas în apartament cu Vasile și lăcătușul. Când burghiul a pornit, zgomotul metalic s-a răspândit pe hol. Paraschiva era încă în fața scării. A întors capul la sunetul cilindrului scos. Lăcătușul a montat unul nou. A verificat de 2 ori mecanismul și mi-a întins 3 chei sigilate într-o pungă transparentă. Le desfaceți dumneavoastră, a spus. Am rupt punga. Metalul era rece și avea dinți diferiți. Am pus o cheie în broască și am rotit-o. Mișcarea a fost lină, fără să agațe. Vasile a luat cheile vechi. De azi, accesul se face cu acordul dumneavoastră. Dacă apar probleme, mă sunați. Mulțumesc! După ce au plecat, apartamentul a rămas plin de urmele lor. Un cui gol în perete, o pată mai deschisă unde fusese dulapul Paraschivei, miros de carton și detergent. Scaunul lui Ciprian era încă la masă. Nu l-am aruncat. L-am mutat la perete. În prima noapte singură, m-am trezit la fiecare zgomot de pe scară. Corpul meu aștepta cheia în broască, vocea Paraschivei, telefonul lui Ciprian. Nimic nu a venit. Liniștea nu a devenit pace imediat. A trebuit să învăț că absența amenințării nu este un gol care trebuie umplut.
Divorțul a început prin pași obișnuiți, o cerere, copii după acte, discuții scurte în care am refuzat să negociez transferurile ca datorie. Ciprian a cerut să păstrăm relația civilizată. Am răspuns că civilizația începea cu respectarea limitelor și a termenelor. Nu i-am cerut să mi returneze cei 38.400 de lei printr-o promisiune imposibilă. Adevărul lor fusese deja stabilit. Consecința principală era că nu mai pleca niciun leu. La call center am revenit treptat la turele de noapte. Lidia nu m-a întrebat despre mutare în fața colegilor. Într-o pauză, mi-a pus pe birou o rota nouă. Ai cerut 2 nopți urmate de 2 zile libere. Se poate din luna viitoare. Mulțumesc. E mai liniște? Mi-am scos căștile. În jurul nostru se auzeau tastaturi, un automat de cafea și ploaia lovind geamul de la capătul sălii. Da, am spus. Și se aude. Lidia a zâmbit abia vizibil și s-a întors la echipă. Nu m-a tratat ca pe o victimă fragilă. Mi-a dat programul pe care îl cerusem și se aștepta să mi fac treaba. Cu 1200 de lei rămași în fiecare lună, viața mea nu s-a schimbat într-un salt. Am plătit consultația amânată. Am cumpărat o pereche de pantofi impermeabili. Am pus deoparte prima rezervă mică într-un cont separat. Am achitat chiria la timp și am cumpărat medicamentele fără să ascund punga de farmacie. Într-o dimineață, după tură, am intrat într-o brutărie de lângă stație și am luat un covrig și o cafea. Casiera mi-a dat bonul. L-am împăturit din obișnuință, apoi am zâmbit. Nu orice hârtie trebuia salvată pentru o luptă. Unele puteau rămâne simple urme ale unei dimineți normale. Autobuzul a trecut prin Alexandru cel Bun, în lumina albastră de dinaintea răsăritului. Mi-am sprijinit mâinile crăpate de paharul cald. Telefonul a vibrat odată. Mesaj de la Ciprian. Mama spune că mai avem niște lucruri în debara. Am verificat. Nu aveau. Nu am răspuns. Prima lună pe noul contract a venit cu propriile ei încercări. Garanția actualizată și schimbarea cilindrului mi-au redus aproape complet rezerva. Când s-a stricat robinetul de la bucătărie, primul impuls a fost să mă gândesc pe cine să rog. Apoi am citit contractul. L-am sunat pe Vasile și am stabilit o oră cu instalatorul. Nu a fost o victorie cinematografică. Am stat acasă într-o după-amiază. Am ținut o găleată subțeavă și am plătit partea care îmi revenea. Dar nimeni nu a folosit problema ca dovadă că nu mă descurc singură. Am mers și la bancă să ridic noul card. Funcționara mi-a cerut actul, mi-a înmânat plicul și mi-a explicat cum să schimb codul. Am ales unul pe care nu îl știa nimeni din familia Stoian. Cardul vechi, cel lovit de masa din curte, a rămas acasă într-un sertar cu documente. Nu l-am păstrat ca pe un trofeu. Încă nu puteam să arunc. Unele obiecte își pierd puterea înainte să și piardă greutatea. În call center, prima tură completă de noapte după mutare a fost grea. La ora 4, un client furios a început să strige că nimeni nu îl ascultă. Vocea lui mi-a trezit în corp reacția veche. Umerii ridicați, respirația ținută, nevoia de a-l calma cu orice preț. Am apăsat tălpile în podea și am răspuns după procedură, fără să mi cer scuze pentru lucruri pe care nu le făcusem. După apel, Lidia a venit lângă mine. Ai nevoie de pauză? De 2 minute. Ia 5. În camera de odihnă, automatul a turnat cafea într-un pahar subțire. Am privit lichidul întunecat și mi-am amintit cafeaua amară din spital. Atunci o băusem ca să rămân trează într-o situație pe care alții o controlau. Acum o beam fiindcă aveam o tură aleasă și puteam cere pauză fără să mi pierd locul. La ieșire, am trecut pe lângă farmacia de lângă stație. Am cumpărat următoarea cutie de medicamente. Când casiera a spus suma, nu am auzit vocea Paraschivei calculând ce ar fi putut primi Tania din acei bani. Am plătit și am pus bonul în pungă. Apoi mi-am luat un covrig cu Susan și am mers până la autobuz. În apartament am făcut prima listă de cumpărături care nu conținea lucruri cerute de altcineva. Pâine, iaurt, cafea, legume, detergent, 2 becuri. Am lăsat un spațiu gol la final. Nu trebuia umplut pentru a demonstra abundență. Am cumpărat cât puteam duce și cât urma să folosesc. Într-o seară,
Ciprian a venit fără să anunțe și a sunat la interfon. Imaginea lui apărea mică pe ecranul de lângă ușă. Ținea o pungă cu câteva obiecte despre care spunea că rămăseseră la mine. "Pot urca 2 minute?" a întrebat. "Lasă punga la Vasile sau la cutia poștală, dacă încape. Vreau să vorbim față în față." Am vorbit. Nu așa, fără mama. M-am uitat la cheia nouă din broască. Faptul că ea nu e lângă tine nu șterge alegerile pe care le-ai făcut când era. M-am mutat. Plătesc singur. Înțeleg acum ce înseamnă. E bine să înțelegi. Dar înțelegerea ta nu este bilet de intrare. A rămas câteva secunde sub camera interfonului. Apoi a pus punga lângă cutiile poștale și a plecat. Am coborât după 10 minute. Înăuntru era o carte, o cană și o fotografie de la o excursie. Am păstrat cartea, am donat cana și am pus fotografia într-un plic cu actele de divorț. Nu am rupt-o. Nu aveam nevoie să distrug trecutul ca să nu mă întorc în el. Seara aceea a fost prima în care am stat la masa din bucătărie, fără să mut scaunul gol la perete. L-am lăsat în fața mea și am mâncat o supă simplă. Nu mi-a numărat nimeni lingurile. Nu m-a întrebat nimeni cât costaseră legumele. După masă, am spălat un singur bol și am lăsat farfuria să se usuce în liniște. Carmen a venit într-o duminică. A adus un borcan de zacuscă, 2 căni și eșarfa de lână, deși eu îi spusesem că o păstrez deja. Am râs când și-a dat seama că adusese alta, aproape identică. "Se pare că am prea multe eșarfe și prea puține griji bune," a spus. Am băut cafea la masa mică. Scaunul gol era lângă perete. Lumina dimineții intra pe fereastra bucătăriei și atingea cheia nouă din farfurioara de ceramică. "Cum e?" a întrebat Carmen. "Uneori prea tăcut și alteori exact cât trebuie." A privit ușa. "Ai schimbat încuietoarea?" "Da." "Nu pentru că ți-am spus eu." "Nu." "Bine." Nu a întrebat dacă îmi pare rău după căsnicie. Îmi părea rău după omul pe care sperasem că Ciprian îl va alege să fie, dar regretul nu era invitație. După ce mama a plecat spre gară, am strâns cănile și am pus apa la fiert. Fierbătorul a început să șuiere. Telefonul a vibrat pe masă, o notificare din vechiul grup al familiei. Nu ieșisem încă, pentru că aveam nevoie de câteva mesaje legate de lucrurile rămase. Pe ecran apărea numele Paraschivei. Am oprit sunetul și am lăsat telefonul cu fața în jos. Am luat cheia din farfurioară, am mers la ușă și am rotit-o din interior. Metalul nou a alunecat fără împotrivire. În bucătărie fierbătorul s-a oprit, iar apartamentul a rămas cu zgomotele lui mici, radiatorul, frigiderul, o mașină trecând în stradă. Cardul nu mai era o poruncă. Cele 32 de plăți nu mai erau invizibile. Curtea în care fusesem numită parazit își amintise cine plătise, iar apartamentul nu devenise palat, premiu sau moștenire. Era tot o locuință modestă în Iași, cu chirie, facturi și un scaun gol. Dar ușa se deschidea numai când decideam eu.